Doamnelor, domnilor, fanaticilor, good morning! Bună dimineața și bine ați revenit la Fanatic Superliga. Ne-am întâlnit acum doar câteva ore. Azi noapte, tocmai ce am încheiat ediția specială de la Prima Sport 1, dedicată partidei dintre FCSB și Universitatea Craiova. Așa că o luăm de la capăt în forță și credeți-mă, deja v-am pregătit o grămadă de subiecte, declarații exclusive și, bineînțeles, un platou cu invitații unul și unul. Un platoaș. Știi cum se zice? Un platoaș cu de toate. Ai înțeles? De toate aveam astăzi, da? Da? Nu șaorma cu de toate. Platoaș din ăla de la... Mix grill, mix grill. Platoaș din ăla de la... Cum, unde mergem noi? La Neamitică. De la Neamitică. Cu de toate, tati. Și cu fripturică, și cu mici, cu cârnăciori. Mix grill. Da, și cu pulpe de pui la grătar. Cartofior, puțină brânză rasă pe deasupra. Cum ne place nouă, când ne ducem la Neamitică. Să mingă pe cartofior. Bănel a venit și cu șampanie, că normal. A venit, am băgat la... Da, a venit și Bănel cu șampania. Da, înțelegi? Mamă, ne-au omorât ăștia de la FCSB. Ne-au omorât, îți dai seama. Să ține și noi emisiunea sus, domne, interes, alea, bang, bang, doi zi. Bine, și Craiova, hai, mamă. Atunci am spus că toate echipele joacă, că anul ăsta să câștige FCSB. Nu, dar vrei să spun, păi nu, și drama, drama e alta, băi, Vivi Răchită. Drama e alta, mai înțeles? Mă enervez, dar nu mai pot, înțelegi? De trei săptămâni tot ne spui, câștiga Craiova, hai mă că Mitriță, nu-i Mitriță, nu-i nimica. Bă, și ne zici, și zic, bă, poate greșește omul, poate nu știu ce. Aseară îți dai seama, mai înțeles, mă gândeam aseară, ter, bă, că a avut dreptate, n-am jucat. Păi și de 5 ani n-au mișcat. Singura tactica lui, PTV, dați eu lui Mitriță, asta e. Băi, Horia, un antenor își pune eticheta și amprenta pe jocul defensiv al echipei. Craiova a luat gol la fiecare meci jucat. Stai, da. Știi că aseară când anunțam echipele, mă gândeam la tine. Iar a jucat cu al fundaș, cu al cuplu de fundaș central. Cel mai prost cuplu care putea să-l aleagă a fost aseară, da. Bine, stai. Suntem o emisiune serioasă, trebuie să mulțumim sponsorilor, da? Superbet, sponsorul principal al emisiunii și cei care fac spectacol pe piața de pariuri din România și chiar fac spectacol, adică, pe cuvânt, eu n-am mai văzut așa ceva, Robert, deci câte instrumente au, câte tool-uri, câte bonusuri, cât bani dați înapoi, eu n-am mai văzut. Așa, zici că e casă de binefacere, zici că e Crucea Roșie, nu zici că de la pariuri. 150% bonus la anumite bilete în funcție de eveniment. Pariate, da. Posibilitatea să-ți alegi la același eveniment ce vrei să pariezi. Un meci, de exemplu, cum a fost aseară, FCSB cu Craiova, puteai să alegi goluri, cornere, cartonașe, semnul câștigătorului, cine marchează. Apropo, mi-a ieșit Florinel Coman aseară. Da, era și Coman, l-am luat frumos. A fost pe unde cu Octavian, cu Popescu de la cu portalul. Cred că îi băteau și dacă aveau trei portari. M-auzi, dar las că vreau să discutăm asta. Înțelegi așa, chiar și dacă la Caterin. Eu abia aștept să se ducă Vivi la palat acolo, să zică: domnul Gigi, luați licența mea, vă mulțumesc, m-am înșelat. Și el zice, uite, zice de PTV ăsta că nu și-a pus amprenta, dar păi el ne zice de 5 ani. Bă, dar mă lăsa să spun și eu. Stai că spui pe urmă. Așa zic și la Cașcavalul ăsta. Da. Nu mi-au băgat banii, mă, Robert. Păi nu, bem apă, lasă că bem apă, că de Cașcaval suntem sătui. Bravo, Robert, l-ați înregistrat, da? Da, să fie acolo. Păi, Horia, dar Robert zice, dar ultimul titlu câștigat de pe CSB a fost cu antrenor pe bancă, cu Gâlcă, când Gigi era în cantonament deci la Rahova. Deci omul ăsta, eu chiar cred că e antrenor, serios. Anul ăsta am spus după primele două referințe. Nu, dar mă lăsați să spun și eu sponsorii emisiunii. Da, Horia, da. Moment publicitar, intră, pasă la Horia. Dacă sponsor nu e, nimic nu e. Nici Cașcaval nu e. Păi. Deci mulțumim încă o dată sponsorului principal, Superbet, care... No, show face efectiv pe piața de gambling de pariuri din România. Deci eu n-am mai văzut așa ceva. Să-ți primești jumate din banii înapoi, să au niște nebuneli. Mai înțeles de genul ăsta. Așa, uneori te gândești, bine mă, și din ce câștigă. Dar bine, sunt convins că le merge bine. Așa, dar oferta, tool-urile, tot ce ai pe Superbet este ceva de, cum să spun, incredibil. Adică cred că în momentul de față Superbet-ul are o ofertă care se bate pe plan mondial cu casele de pariuri. Mulțumim de Superbet și bineînțeles mulțumim Aqua Carpatica. Ne-am împrospătat pe aprilie. A, uite, piersică și mango. Da. Capșunică și soc. Băi, vezi, mă, băi, Bănele, dacă joci,
Bănele, mango, bei mango jur. Auzi, nu pot să vorbesc cu domnul Balbi să facă și o șampanie din asta. A, da, pentru FCSB, cu flavor de FCSB. Cu flavor de campion. Și apropo de... Băi, lasă-mă să termin sponsorii, Robert, te jur că te dau afară din emisiune. În direct, așa? Da! Nu, e urât. Păi să fie show. Și în reloare. Pac, TikTok, pac, pac. Nu, te dă doar în reloare. Mulțumim încă o dată Aqua Carpatica, sponsorului premiu al emisiunii și, bineînțeles, nu mai trebuie să vă prezint invitații, da? Bănel Nicoliță, Robert Niță și Vivi Rechită. Zi, măi, nea Roberte. Ziceai de oferta Superbet. Uite-l de aseară. Așa, Robert Niță, cotă 26,50. 4, 5 evenimente, da? Solist, da? Tot ce trebuie. Da? Rijeka Hajduk Split, da? Așa, FCSB Universitatea Craiova, final 1. Da, ai mare încredere în echipa lui Notaru. Păi cum să nu? Bine, adevărul că fără Mitriță... Da, mulți absenți. Nu, stai. Ce e mai important jucător din fiecare compartiment? Da. Mitriță, da. Atac, Screciu, apărare, bancu fundaș. Dar, pe cuvântul meu, stăteam și mă gândeam aseară, bă, a făcut vreo combinație Rotaru cu Gigi? Pentru că era negru. Bine, normal că era negru, glumesc, normal. Dar mai înțeles, bineînțeles, fără să vrea, da? Bă, deci Rotaru l-a ajutat să ia titlul. Deci îi bate pe Rapid, îi bate pe CFR și după aia pierde fără drept de apel cu FCSB. Bă, de zici că au făcut alianță. Totul anul ăsta a fost pro FCSB. Și mă bucur că e așa, că se va ambiționa. Nea Gigi, l-am auzit și aseară la tine la Prima Sport 1, intervenția telefonică. Îl iau pe ăla, ăsta înseamnă milioane. Milioanele astea înseamnă jucători păi, de valoare. Hai să vedem ce a declarat, care sunt marile ținte, uriașele ținte pe care le are în vizor Gigi Becali pentru a face o echipă, așa cum tot ne spune, de Champions League. Și Doamne ajută să o facă, că o să ne bucurăm toți dacă își face echipă de spectacol. Haideți să vedem declarațiile în exclusivitate pentru Fanatic Superliga ale patronului FCSB, Gigi Becali. Jucăm de transferuri, de 5-6 transferuri, trebuie să pregătim echipa. Uh-huh. Apropo de transferuri, ne spuneți și nouă lista, vă rog, ce aveți în cap? Că e interesant, lumea e foarte curioasă, vă dați seama ce mare echipă pregătește Gigi Becali. O să fie 5-6 jucători, nu știu care, dar o să fie 5-6 jucători. Uh-huh. Dați-ne 2-3 nume, doar așa. Păi na, să zic Luis Munteanu Alibec. Uh-huh. Da? Aia la alții nu vii spun că... Nu vreau concurență. Am înțeles. Și Luis Munteanu și Alibec. Amândoi, da. Mamă, dar vă faceți echipă tare de tot. Păi nu se lasă că ce parte e. Și încă un atacant. Cum? Luis Munteanu, Alibec și încă un atacant? Și încă un atacant. Străin? Păi unul străin, că din campionatul intern n-a văzut ce să putare să-i. Uh-huh. Uh-huh. Și cochetați și cu ideea să-i faceți o ofertă lui Rotaru pentru Mitriță? Bă, zic, dar zic, adică dar rămâne la zis, că nu. Adică că îmi place și, dar nu cred că pot să-l iau, adică. Nu. Păi dar nu vor chiar ăștia în voie, ăștia s-a ambițiuni, nu-ți dă ăștia jucători. Mm-hmm. Păi da, câta, de ce să nu puteți să-l luați? Știți că Rotaru este om de business, domnul Becali. E de business, dar și eu sunt de business. Păi și cât ar fi? Adică mai mult de 2 milioane ar fi unul, 1 milion jumate ar fi unul ca Mitriță? Da, păi nu poți să dai un jucător 2 milioane pe jucător de 30 de ani. Da. Mm-hmm. Păi și pe unde ar fi? Nu să discutăm de Mitriță, zic, nu știu, m-am gândit așa, m-a fost un gând și nu trebuia să-l spun, că nu vreau să trezesc discuții sau să supăr oameni. Mm-hmm. Am mâncat și bătaie, acum de ce să-l încip pe om? Nu vreau să fac asta. Am înțeles. Mi-a venit un gând. Mm-hmm. Da, bun, jucător bun, asta e clar. Dar vorba dumneavoastră. Ia care jucător vreau, care îmi place, e Otele. Îl vreți pe Otele? Bă, care mă gândesc la ei. Dacă îmi convine prețul, dacă nu se califică în Europa League sau tare, poate oamenii vor să câștigi niște bani, zic, nu? Da, nu, Otele, aveți ochi. Otele, mi se pare, l-am văzut și aseară, formidabil Otele, formidabil, domnule. Bă, nu știu, ăștia sunt jucătorii care îi vreau, mai trebuie, dacă nu, un atacant, nu știu, de afară, vedeți, bă, vedeți? Mm-hmm. Dar după aia mai trebuie și încă un bilbăcaș, gen Borceanu, așa,
Așa, mai ne trebuie și fundaș central, unul și fundaș dreapta, fundaș stânga. Da, probabil există șanse să plece. Am văzut conferința lui Florinel Coman și a spus răspicat: în vară vreau să plec. Adică cred că va pleca dacă va avea ofertă. Bă, tată, dacă pleacă, îți dă aici Dumnezeu să plece, îți dă aici Dumnezeu și să stea, că va câștiga bani și aici, dacă nu pleacă, nu e mai problemă pentru Coman bani. Da. Adică nu va fi. Ochiț și atacanți din Portugalia? Un singur atacant poate fi străin, care să fie ceva foarte valoros. Singur atacant. Nu, vă întreb că aveam informații că s-ar putea să ochiți ceva din Portugalia, de-aia v-am întrebat. A, da, te-a spus probabil Vultura. Da, că mi-a zis că e în Portugalia, da. Da, că e și că are el un jucător acolo, studiază cu tare. El după ce el studiază, el după aia se duce direct în cartoteca lui Pintilie, al lui Meme, al lui Caralam. El ia și studiază. Cu ce studiază el zic da sau nu. Da, am înțeles. Nu acum să mă uit pe clipul de fotbalist. De normal. Și atacant, nu băiatul ăsta din Portugalia? Da, el e atacant, dar e cel că e de mare valoare. Bine, mă, dacă e de mare valoare, nu dă ea portă și pe. Am înțeles. Dar hai să vedem, nu? Aha. Prima ligă, nu? Da, din prima ligă, parcă. Nu știu, el să-l vadă și după aia să-l vadă și Pintilie, Meme și Haralam. Tot peste. Am înțeles. Apropo de Pintilie și Haralam, Bus, mă gândesc că mergeți mai departe, nu cu cuplul ăsta de antrenori. Păi, dar sunt nebun. Adică, cum adică, ei campionatul ai la 10 puncte, mai sunt. Cum să-i schimbe antrenori? Păi da, la asta mă gândesc. Adică mă gândesc că mergeți mai departe, că oamenii, cum să spun, iau campionatul la nu știu câte puncte. Dă 2 milioane în Arabia, nu, că n-am de ce poți să-i fac. Da. Bun. Planuri mari. Și bani mulți. Da, planuri mari. Planuri mari, bine. Asta cu Mitriță, nu, nu se duce Mitriță. E finul Rotaru. E finul Rotaru, nu există așa ceva. Asta e, știi cum e, asta e să ne jucăm așa. Știi, bun, bun. Avem deja prima reacție a lui Neluțu Varga pentru Fanatic despre Otele. Hai să vedem ce a declarat în exclusivitate pentru Fanatic patronul CFR-ului Neluțu Varga. Atenție, duminică meci direct. CFR cu FCZ chiar e ultimul glonte. Adică chiar e. Nu, bă, știi cum e. Dacă îi bate CFR-ul, da, 7 puncte. Puțin, așa. Nu, 7 puncte, mai au încă un meci direct. Zici, bă, dar dacă îi bate pe urmă, și în al doilea, mergi în Giulești, știi cum e. Da, bine, lucrurile sunt închise. Da. Hai să vedem ce spune Neluțu Varga despre Otele la FCSB. Citez ghilimele. Da, l-am văzut pe Gigi Becali aseară la tine la emisiune. Și bineînțeles că am auzit că ar fi interesant de Otele. Spune Neluțu Varga. Mă știți, sunt un om de business, sunt un om pragmatic, iubesc fotbalul, dar bineînțeles trebuie să asigur și un echilibru financiar la echipă. Oferta mea pentru Gigi Becali este una publică și foarte simplă. Dacă vrea să-l ia și să facă spectacol cu Otele, eventual în Champions League, Gigi Becali, țineți-vă bine, trebuie să plătească 6 milioane de euro. Acesta este prețul acestui jucător fantastic pe care noi îl avem. Dacă dă acești bani, poate să-l ia. Iar acesta e un preț așa de prietenie. Dacă nu erau prieteni, era 4. Pentru Gigi Becali, pentru că suntem toți aici în campionatul românesc. Pentru campionatele străine, de exemplu, Anglia, prețul poate să fie și mai mare. Deci îi transmit domnului Becali, scurt, să-mi bage în cont 6 milioane de euro și poate să-l ia pe Otele. În mod sigur o să-și facă treaba cu el și o să facă spectacol dacă ajunge în Champions League sau unde dorește domnia sa, a declarat Neluțu Varga. Cum ai zis că dacă era prieten, îi cerea 3. Sau dacă nu erau prieteni, făcea 3. Fiind prieten foarte bun, costă 6. Foarte bun. Cum? Fiind prieten bun, costă 6. Asta e ofertă. Deci Florinel Com a pus un milion. De cum? Florinel Com a pus un milion. Da, exact. Adică mai trebuie să scoată și niște bani. Știi? Înțelegi? Bun. Vivi, ia fă-mi o analiză. Vreau să discutăm puțin cum ar putea deci să arate noul FCSB. Apropo de ce ai zis. Hai să-l scoatem pe Mitriță, că n-are sens să lucrăm, să discutăm lucruri nerealiste. Mitriță este finul lui Mihai Rotaru, e o relație de respect, e Oltean, Jet, BG, nu o să vină să joace. Bine, știți că
El a jucat, nu știu dacă știți. În Young League a fost, a fost la FCSB și după aia a plecat la Viitorul. Nu știu dacă știți. Da. Bă, sunteți, vă pricepeți la fotbal astea? A fost la meciuri, l-am văzut două meciuri la Mogoșoaia. Mă auzi? Eu n-am știut, mi-a scris și mie statistician. A fost la Mogoșoaia și l-am văzut. Noroc că am statistician, habar n-aveam că a jucat la Young League, da. Da, deci și după aia a plecat de la Youth League, de la Youth League a plecat la, cum îi zice, la Viitor. Da, la Viitor. Au luat atunci, au trimis în baza relației de rudenie dintre cei doi patroni, au trimis 5-6 jucători de la Viitorul, era pe vremea aia, la să joace pentru FCSB, câștigaseră campionatul și n-aveau pentru Young League. Și atunci au ajutat cu 5-6 jucători pentru un an de zile. Și printre ei era și Mitriță. Da. Nu, bun, deci hai că n-are sens să vorbim de mine, nu e caz. E nerealist. Nu, și una la mână nerealist, doi la mână Mitriță, având el o vârstă, Costă și Mitriță, iar rotarul mai bine și taie o mână, îți dai seama, decât să ajungă Mitriță la... Plus că e vorba de respect, e relație, nu. În fine, acum știi cum e, Gigi face spectacol, e șampanie acum, da. Bun, da, hai să facem o analiză. Alibec, Luis Munteanu, Otele. Da, cu Otele orice se poate întâmpla. Lasă ce spune Neluțu, că 6 milioane. Dar tu știi, Neluțu e om de afaceri. Da. Mai înțeles? Va conta mult dacă prinde sau nu cupele europene? Asta spun. Aici e cheia. Aici e cheia. Eu aici cred că e cheia. Dacă nu prinde cupele europene, CFR-ul va vinde. Da. Va vinde. Eu cred că îl vinde și pe Otele la FCSB dacă nu prinde. La ce deficit au? 34,5 milioane. Pentru că altfel... La patron, băgați din buzunar. Declarați. Declarați, da. Declarați, bravo. Declarați, domnule. Declarați. Ia zi, Vivi. Păi, deci, Luis Munteanu... Stai, Luis Munteanu, Alibec, Otele, care, într-adevăr, jucător, care ar putea ajunge realist la FCSB? Otele, nu cred, pentru că... Nu discutăm asta. Hai să vedem cum ar arăta echipa. Mai înțeles? Să zicem care ajunge. Pentru că, repet, la Otele față de Mitriță poți să faci o discuție dacă nu fiți cupele echipa europene. Echipa trebuie să ia, încă o dată îi spun Gibe, ceea ce îi spun de Zean. Ca să construiești o casă, îți trebuie fundație. Deci dacă n-ai o linie de fund pe care să construiești faza de atac, nu poți. Uite ce înseamnă Chiricheș. Uite ce înseamnă, în sfârșit, că nu mai joacă 4-3-3 la Tiki-Taka Barcelona și are doi mijlocași defensivi pe Șut și pe Alexandru, care mătură tot în fața fundașilor centrali. Uite ce înseamnă să nu mai joace Daua, să greșească, să facă penaltiuri. Totuși, nu poți să te duci în cupele europene cu crețul fundaș dreaptă. Nu. Clar. E clar. Păi bun, hai să o luăm așa. Stânga Radunovici. Radunovici, eu cred da, că și apropo, o să vedeți imediat ce ofertă i-a făcut în direct la Fanatics Superliga Gigi Becali lui Radunovici. Imediat întâi să terminăm discuția. Radunovici este jucător care joacă la echipa națională, jucător care știe... Nu, gata, Radunovici e da. Da. Dacă cum... acceptă, Horia, stai puțin. Că nu, dacă acceptă, da? Hai să zicem că acceptă, da. Bun. Cuplu de fundaș central. Chiricheș Daua. Chiricheș și Înghezană. Părerea mea, îți mai trebuie un fundaș central de valoare. De valoare. Da, și acolo, pe și Gigi a zis. Cred că asta de vorbă cu Meme și cu ceilalți și a pus pe posturi ceea ce are nevoie. Deci în dreapta să zici că l-ai pe Pantea când, nu, când revine. Creți, nu ești, trebuie fundaș. Nu poți te bazezi pe el. Stai puțin, avem vreun fundaș dreapta de Champions League în România? Nu. Fizic ar putea face față Brown, cred. No. Fizic. Fizic, no. Am spus fizic. Nu, e... are pe cineva să ia? Nu. Nu, eu cred că nu. Din punctul meu de vedere. Racheta, ce facem cu racheta? Nu, mai că pierdem timp acum. Hai să vorbim lucruri serioase. Să vorbim lucruri serioase. Gigi că e rachetă și că a dat dispari pe el. Acum știi cum e, nu poate nici Gigi să-i nimerească pe toți până la urmă și până la urmă. Bun, deci e clar. E clar, ce trebuie clar este un fundaș dreapta de mare valoare. Da. Hai să zicem că momentan joci Chiricheș și Înghezana. Nu poți să stai doar în ei. Nu, dar oricum Chiricheș oricum accidentează, da, și Chiricheș, nu poți. Dar Chiricheș va crește. Asta e clar, pentru că el n-are ritm, încă se vede. Da, dar dacă ferească Dumnezeu, mai vine vreo accident. La mijloc șut, punct fix, șut. Da. Bă, mie-mi place Alexandru. Mie mi-a plăcut Alexandru. Alergat și cu Alexandru, dar și ofensiv. Alexandru, nu știu dacă e de Champions League. Anul trecut juca la Milan. Nu cred că e de Champions League acum, dar vreau să zic că la mijloc acum cam ăștia sunt. Olarul, Alexandru, nu prea mai. Păi, trebuie un mijlocaș box to box.
cum era, să zicem, Borcean, pentru ca Djokovic la CFR Cluj, când era la CFR Cluj și câștiga campionate. Obstubă, pentru că, nu, uite, dacă nu joacă Olaru, și Olaru a, a fost aseară, a jucat un meci destul de slab, nu a fost modest, așa, modest. Și se cunoaște că... Bă, da, bă, ce se întâmplă, bă, cu Djokovic, bă, Robert? E da? Incredibil. Știi că am anunțat ieri, Fanatic a aflat ce s-a discutat și Djokovic reziliere la vară. Și Alvo nu primește. Și Alvo nu primește prelungire. Dar ce e, mă, cu Djokovic? Cred că nu și în afară de partea fizică, unde eu nu-l văd cum era în perioada CFR Cluj. Bă, dar să te plimbi pe teren? Cred că e teama asta de a-și asuma responsabilitatea. El cu vine vorbim ca de un jucător cu care CFR... Bă, da. Robert, CFR a luat campionate, mă, cu jucătorul. Pentru că acum avea presiunea pe care o are la FCSB sau la Rapid. Da. Într-un grup unde erau toți... Deci nu-i jucător să joace sub presiune, din păcate? Nu e jucător de Rapid. Din punctul meu de vedere. A? Nu e jucător. Uite, îți dau un exemplu, cu tot respectul pentru Petre Marin. Am coleg cu el, prieteni. Petre Marin, unul dintre cei mai longevivi și mai buni fundași lateral din campionatul României. FC Național, top. Capitan de echipă, cu Oli, cu... De el și... Ce fundaș, ce nu? Fundaș. Născut la 300 de metri de stadionul Tulești. Ca și stânga și dreapta, ce vrei tu? Capacitate de efort, tactic agresiv, foarte bun, agresivitate, ofensiv. Centra bine când ajungea acolo. N-aveai ce să... La antrenamente, top. Nu s-a impus în Giulești. Nu s-a impus în Giulești. Când a început tribuna, visul lui era să ajungă la Rapid. Ajunge la Rapid? Nu. E altceva, Rapidul e altceva. Te era... strivește? E presiunea aia te care strivește? Nu poți să... Da, nu poți să... Mulți nu o pot duce. Bă, da, mă uitam, bă, nu te supăra așa pe mine. Așa e și cu Djokovic. Bă, nu vă supărați pe mine, mă, zici că este primul, de fapt, el este primul om din România care beneficiază de pensie specială. Bă, nu ăștia, militari sau judecători. Nu, la fel, mergea pe teren, nu știți când vă spuneam. Bă, dar mă uitam, n-are omul nicio... Bă, nicio jenă! Bun, are 34 de ani. Bă, dar n-avea nicio jenă. Și mă uitam, nu-și asumă niciun risc. Păi nu, asta e. Fuge de responsabilitate. Pasă, redublare. Alibi. Pasă, redublare. Fuge asta, alibi. Fuge de responsabilitate. Băi, auzi? Păi el vine între fundaș și central sau urcă fundașul lateral, stânga-dreapta și el coboară acolo. Când are mingea să pună aro aici să joace în diagonală, urcă fundașul lateral și el, în loc să vină să-i dea soluție fundașului central să joacă, vine foarte bine în diagonală. Ce mai cobori tu între linii? Păi asta e. El, în loc să vină să deschidă unghiul să poată să creeze superioritate, el vine în locul fundașului lateral. Bă, care urcă zici și cere mingea. Frică să vină să... Păi asta e presiunea, Horia. Sunt jucători frică? Care... Îți declanșează frică? Da, dă teama, dar nu greși, dar te lua lumea. Dar te așteptai să fie Djokovic fricos? Nu, sub nicio formă. Nu știu dacă e teama de a nu greși, nu fricos, că el așa bagă piciorul, ia nici agresivitatea, bă, Robert, nu are nicio agresivitate. Nu are agresivitatea de la CFR. Bă, deci crede-mă că dacă mă bași pe mine, da, ești mai agresiv. Da, și îi muști de grezna măcar pe aia. La un moment dat te enervezi și dai una. Băi, el avea o lentoare și o liniște olimpiană, vă bătea ăia CFR-ul, vă surau și el era cu zâmbetul pe buze, lent, pasă, dădea înapoi, n-avea, se rătrăgea, somnic, puțin, Nani, 5 minute pe margine, îl mai trezea Bergo di Gioco, mister, da, așa, iar juca 3 minute, pasă, iar se ducea, așa, visa pensia specială, dar știi că el e primul care a pensie specială, nu? Ăștia sunt dărâți, un an de contract. El, m-auzi, el acum se roagă Parlamentul să nu se adopte vreo lege din România să desfințeze pensiile speciale. Deci mai era un an de contract, numai... să trebuiască și ceva. Robert, nu mai are nu. E pa dacă vrea el. El are un an. Compensatorie. Băi, de la FCSB a plecat? Așa, mulțumesc. Mai ții minte când ai ieșit de misiune la tine? Dar crezi că mai joacă? Greu. A? Greu. Cromada mi se pare mult peste joc. Horia. Nu, ținând cont și că vor să scape de el. Normal ar fi dacă au nevoie să-l bage. Pentru că... Păi să-l bage să cieci, că au nevoie. Păi ce mă să facă? Să mai avem unul care se plimbă pe teren? Da, uite, revine Emers, îl ai pe Cromada. Dar ții minte că la tine de misiune a zis Gigi, bă, nu e frică de... Ia-te, bă, Coste! Ia-te-l pe Coste, de dimineață e vână, fii atent! Acum începe campionatul pentru locul 2. Cum a vorbit FCSB-istul din el. Cum a vorbit FCSB-istul din jurnalist. Da. Nu știu când a zis Gigi aici la tine, domnule, nu mi-e frică de Rapid. Păi a luat doi mijlocași centrali pe care i-am dat eu afară, pe Oaidă și pe Djokovic.
Da, Gigi a zis. La... Gigi. Bă, vrei să spun ceva? A râs lumea de Gigi, mă, așa mai înțeleg, l-a luat în tărbacă, da, a început omul să le vadă. Da. Mai, te-a spus, nu mai joacă pe tichetata. Dar stai, ai văzut da, ce a zis ieri, ce a declarat ieri. Domne, l-am sunat la pauză pe meme da. Și am zis, du-te la jucători și spune-le că nu vreau spectacol. N-a făcut nicio schimbare. Și ce credeți? Ceva nou? Nu, stai, i-a zis pentru că el, ați minte cu Rapidul, că ne-a povestit meci, când a intrat în direct la fanatici și domne, am vrut să le dau multe, am greșit. Acum l-a sunat pe meme și i-a zis, meme, calm tată, mai înțeles, calm tată, nu vreau spectacol, țineți de rezultat, dar nu vreau golul 3, pragmatism. CSB a devenit foarte periculoase din faze fixe, ceea ce ei nu făceau. Da. Nu, jur că seamănă tot mai mult, apropo și de fazele fixe, cu stilul Dan Petrescu. Au început să semene tot mai mult. Orice lovitură campionate. Nu să câștigă cu apărarea, cu faze fixe, dar același lucru. L-a spus și Chiricheș în vestiar la pauză. Bun, hai să vedem ce a zis Gigi la Fanatic despre Radunovici, da? Propunere în direct a lui Gigi Becali pentru Radunovici și după aceea venim cu o bombă, da? Venim cu o bombă, o să vedeți, o să vă dezvăluim atacantul din străinătate pe care îl vrea Gigi Becali, da? Da? Deci rămâneți în continuare, durează foarte puțin declarațiile lui Gigi și vă dăm bomba, da? Care este atacantul, ci că foarte bun, un atacant bun de tot. O să vă spunem despre cine este vorba. Rămâneți alături de Fanatic. Dunovici, chiar mi-ar părea rău, mi se pare un jucător foarte valoros. O să-i propunem acum, deci acum o să-i propunem prelungirea. Da? E adevărat ce a apărut în presă, că îi propuneți 20.000 pe lună ca să prelungească? O să-i spun 15.000 dacă. Poftim? 15.000, are 30 de ani, vă părea, un jucător când are 30 de ani, nu-i mai dai, îi dai 20.000 la unul când are 22-23 de ani, când vrei să iei bani pe el, dacă nu mai câștigi bani pe jucătorul, să-i dai 20.000. Am înțeles. Îi dau 15.000, să vedem, 15.000 îi dau. Aha. Bun, am revenit, hai să vă dăm atacantul. Ta-na-na-na. Deci, atacantul, da? Stai că eu cu astea cu... Așa, sunt mai subțire, da? Cu tehnologia, da? Bun, deci, atacantul pe care îl vrea FCSB-ul, da? Și că e foarte interesant, da? Așa. Este spaniol, da? Joacă la Under 19 în Spania, da? Așa, este născut Vivi Cătulea Ipastea, 29 octombrie, sau a jucat la Under 19, că acum nu mai joacă, așa, dar a jucat la Naționala Spaniei, da? Așa, și are 25 de ani în momentul de față, imediat, și vă spun acum și numele, așa, da? Așa, joacă la Arouca. A dat ieri gol cu Braga în campionatul portughez. Rafa Mujica sau Mujica, nu știu, spune tu că tu te pricep, da? Mai înțeles? Deci Rafa Mujica se scrie Mujica, da? Puneți-mi și mie de pe Transfer Market pe ecran. Deci este spaniol, nu portughez. Da, dar e spaniol. Nu, spaniol. Spaniol, nu, păi nu. Are Volturar un portughez, că Volturar e în Portugalia. Și de-aia s-a înțeles așa, mai înțeles? A zis Gigi. Pentru că este Volturar a fost la meci aseară, știi? Și caută atacantul. Deci, iată care este atacantul de Champions League pe care îl vrea pe CSV-ul, da? Rafa, cum se zice? Mujica. Mujica, da? Rafa Mujica, da? Ce mai zice Robert acolo? Hai că tu ești specialist. Un jucător care marchează în campionatul Portugaliei nu poate să fie. Stai, cotă de piață 5 milioane. Stai, cotă de piață. Am mai văzut jucători cu 300 de mii, am mai văzut jucători cu 500 de mii, cu 800 de mii cotă. Dar de mult n-am mai văzut pentru campionatul României un jucător cu cotă oficială de 5 milioane de euro, da? Și un jucător care la
sub 19 ani a jucat pentru Naționala Spania. Nu poate să fie... Exact. Și confirmă, nu e unul care a fost acolo acum 6 ani de zile, el are 25 de ani. Nu e unul care a fost la nivel acum 5-6 ani de zile și... A dat gol cu Braga ieri, e împrumutat de la Spalmas. Deci e spaniol și e împrumutat de la Spalmas. Da, joacă la Roca și a dat gol cu Braga. Deci e situația lui Luis Munteanu, împrumutat de la Fiorentina. Exact, jucător top. Jucător are 18 goluri și 3 pase decisive anul ăsta. Ai, nu poate să fie trompetă. Da. Și în Portugalia nu... Da, înseamnă că o să... Dar ia uite-te, Arouca e prima ligă. Prima ligă, nu că a jucat cu Braga, a jucat cu Braga. Ia uite-te acolo, Robert, să ne ajute tehnologia. Deci el aparține de la Spalmas. El a câștigat la Braga 3-0 aseară. Deci 3-0 au bătut la Braga. 3-0. Atenție, spaniolul aparține la Spalmas. E la fel cum ai zis tu, ai zis foarte bine situația lui Luis Munteanu, da? Dar uite, joacă cele trei poziții, joacă și stânga și dreapta și centru. Da, deci... da, da. Și stai, dar încă o dată îți spun, 5 milioane. Uite, mă uit, da? 5 milioane. Bă, băieți, 5 milioane are cot, adică nu e așa. Câte goluri a dat, tată? Anul trecut, anul ăsta a dat 18 goluri și 3 asisturi până acum. 18 goluri și 3 asisturi? Da, da. 2023-2024, 27 de meciuri jucate, 18 goluri, 3 pase decisive. Mamă, este atacatul pe care că trebuie să bage Gigi mâna în buzunar pentru el. Păi, să păi stai, n-ai cum să te duci în Champions League. Păi stai, bă, te duci în Champions League cu Miculescu? Ați nebunit sau ce? Fii atent, junior. Da? Lăsați sată, mai lăsați pe ecran. Junioratul, viitorul transfer, bombița fanatic. Junioratul la Barcelona, da? Joacă la Corneia. Știi cine ne-a dat bombița, nu? Fabrizio Romano! Cristi Coste de România! Nea Cristi! Ai, să trăiești, Nea Cristi! Numărul 1! Numărul 1! Mai glumim, noi mai facem cât o glumă așa cu simpatiile, dar nu, la Cristi parcă chiar nu-și are... Parcă Gigi la Cristi nu are rostul. Cristi Coste. Da. Cristi, ai înțeles? Da. Băi, niciodată nu poți să-l înlocuiești pe Vulturar. Vulturar, în momentul de față, este unul dintre cei mai buni agenți de jucători din ultimii 4-5 ani din România. Omul e top și a învățat multe, Vivi. Vulturar a crescut enorm de tot și mai are o mare calitate Vulturar. Lăsând la o parte cu un om foarte serios, un credincios, așa, e foarte muncitor. Deci Vulturar se așează pe avioane, se pune pe avioane, se, cum să spun, se n-are nicio treabă. La 4 dimineața e avionul de Africa de Sud, la 10 seara e în avionul de la Spalmas. Înțelegi? Adică omul muncește de rupe. Deci Vulturari, meseriași. Bine, de-aia și a ajuns să aibă, cum să spun, reputația asta. Cota a explodat, că practic a explodat cota lui Vulturari. De-aia Gigi Becali are încredere în el. Este top de top Vulturari. Deci top de top. Și cum să spun, nu, atenție, atenție, atenție. Omul muncește vivid de-i sar capacele. Adică nu-i din ăla că se uită pe casete și vine și dă calde lui Gigi. Adică e un om care chiar are grijă de banii lui Gigi Becali. Bun, deci cum vi se pare acest Mujica? Eu cred că dacă să înțeleg din punct de vedere financiar, e o lovitură. E un jucător care a făcut junioratul la Barcelona. Adică are la Masia. Joacă la o filială, o echipă filială a Barcelonei, după aceea vine la Barcelona B, Extremadura, Villarreal B, Oviedo, Las Palmas. Ok, sunt și echipe de Liga 2, dar Segunda División în Spania cred că e mult peste Superliga noastră. Uh-huh. Iar un jucător care sezonul ăsta are 18 goluri și 3 asisturi. Uite și mai primesc o informație, nu mai e împrumutat, l-a cumpărat definitiv Auruca. Deci nu mai este jucătorul lui Las Palmas. Informațiile de pe Transfermarkt nu sunt actualizate. Da, nu sunt da, mă rog, nu contează. Dar la Las Palmas pleacă liber. Da, da. La Palmas și semnează cu Arouca. Cum? Dar ar fi senzațional să-l cumpere. Cum? Ar fi senzațional să-l cumpere. Cum ți se pare? Cifrele spun totul despre el. Ai 18 goluri într-un campionat puternic cum e Portugalia, unde Porto, Benfica și așa mai departe. Nu e un campionat slab. 25 de ani, vârsta 25 bună de ani, vârsta perfectă performanță. Adică de care tu lovitură, a stat 2 ani la FCSB, joci prin care Europa și îl vinzi. Pentru că tu vrei să intri în grupile Champions League. Atunci, da. Poate fi o lovitură. Bine, acum eu mai am o problemă cu fotbaliștii spanioli aici, că m-am uitat de-a lungul timpului, au Uite, fost în jur. Ne scrie un prieten din Spania, da? Din Spania, de acest băiat, da? De Rafa Mujica, da? Dragos Terpu din Amovistu,
ne scrie, zice, bună Horia, un jucător foarte bun, vezi că are clauză de 10 milioane de euro, are contract pe 5 ani, l-a cumpărat Auruca. L-au cumpărat ăștia. Da. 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 Clauza asta da. E greu să ajungă în România. Da. Dar, eu repet, toți jucătorii spanioli care au ajuns prin România, nu mi-aduc aminte de niciunul să fi confirmat. Ești locașul de la, de la Petru. M-auzi, mă? M-auziți? L-am văzut pe băiatul ăla, din, pe Blesa, din Atacul Universității. Că da. Doamne! Dar ce nu l-a băgat pe la antrenor? Nu, dar stai, de ce l-ai cumpărat? Antrenor. Stai că nu înțeleg de ce l-ai cumpărat pe Blesa. După lasă DVD-ul. Cine l-a băgat? Ai pe Colici și pe Marković și joci cu Blesa. Cum? Ai pe Colici și pe Marković pe bancă, ai pe bancă pe amândoi și joci cu Blesa. Nu știu, mă, nu știu. Și a spus că toate echipele vor să câștige FC. Deci ca să ne înțelegem, băiatul ăsta, Muhica sau cum îl cheamă, aseară a bătut și că de unul singur Braga, de unul singur. Și că jucător a dat gol și cu Porto. Dacă are 10 milioane deci clauză, la cifrele care le-am văzut, nu va ajunge în România, cred eu. Nu, bine, cred poate face Gigi o nebunie, că știi care ambiția asta. Are, da. Înțelegi? E, sunt. Da. Peste m-auzi? Ascultă-mă puțin, că e ceva, ascultă ceva. Când ai pe masă 50 de milioane, acum nu știu dacă clauza e reală, nu e reală, acum știi cum e, nu știm oficial, știi? Dar, atenție, când ai pe masă de 50 de milioane, te gândești, știi? Deci fii atent, Muhica ăsta, da? Deci lasă că i-a bătut singur aseară pe Braga, da? Fii atent, gol cu Sporting, gol cu Porto, 3 goluri cu Gil Vicente, da? Ar fi o lovitură. Băi, 3 goluri, triplă cu Gil Vicente, deci repet, băi, Robert, că tu înțelegi bine de tot, gol cu Porto, gol cu Sporting. Bă, nu cu, m-auzi, cu cine, ce echipă ai tu, mă? Ce echipă ai tu? Cum se numește echipa? Amara. Dar nu cu Amara, nu juca cu Amara. A dat băiatul, a dat gol și cu Sporting și cu Porto. Are 18 goluri, Horiat, nu poate să fie. 18 goluri, tu că vreau puternică, Porto, Benfica, echipe care joacă de Champions League. Nu vorbim de echipe care nu cunoaște. Dar un jucător de valoare asta și la cota care o are și evoluțiile care le are anul ăsta, cred că va fi greu de adus în România, pentru Portugalia și o segunda divizionă, dacă bine, Spania, asta cu, asta cu clauza, hai să o luăm cu rezerve, că nu știu dacă nu are clauza sau nu, mai înțeleg? Eu spun ceva, hai să vă spun ceva, eu cum îl știu pe Vulturar, eu iau pe logică, de-aia eu am dubii mari cu clauza asta, mai înțeleg? Eu o luăm pe logică, da? Cum îl știu pe Vulturar. Și eu nu cred că se ducea Vulturar să urmărească un jucător cu clauză de 10 milioane de euro, că nu ești nebun. Da. Adică nu te duci, înțelegi? Eu nu cred că are clauză, eu cred că sunt povești din presa spaniolă. Da, dar cota, fiind 5 milioane, nici nu te aștept să-l iei cu 600 de mii. Uh-huh. Sau cu 700 de mii. Da, 1.700.000 când a dat pe Miculescu, ai putea să-l dai. Da. Eu cred că poți să dai și 3 dacă vă are. Și cu bonusuri, cu coadă. Dacă ai dat 1.700.000 pe Miculescu, poți să dai 2 milioane pe... Dar fiind și spaniol, cred că și dând randament în Portugalia, cred că vor avea o concurență serioasă și nu, dar încă o dată, credeți-mă ce vă spun, n-are logică, vă spun eu îl știu pe Vulturan. E foarte, cum să spun, la virgulă, e omul chiar e, nu profesionist, mega profesionist. E, cum să spun, e cu amănunte, cu tot Vulturar, că de-aia a ajuns așa de mare și Vulturar în lumea asta, mai înțeles? Niciodată nu se ducea Vulturar să vadă un jucător care are clauză 10 milioane. Nu există, Vivi, pe logică. Nu e, sunt povești cu clauza. Și la banii lui Gigi nu poate să dea, nici Gigi nu poate să dea 10 milioane. Nu e, dar spun eu că n-are nicio... Uite, vă dau scris că n-are, că sunt doar speculații. Sau nu e la nivelul ăsta clauza. Știi cum mai scrie presa, da. Nu e clauza la nivelul ăsta. Eu spun că n-are, nu se ducea niciodată. Că mergeți pe mâna mea, că eu îl știu pe... Dacă are clauză 2 milioane băiatul ăsta, n-are și clauză. Ne pui 1.700.000, 1.500.000 poate... Nu spun, nu se ducea niciodată Vulturar dacă avea clauză. Oricum, cum vi se pare băiatul ăsta? Ar fi lovitură. Eu cred că un astfel de jucător e greu să ajungă în un România. Un jucător care are ABC-ul La Masia, deci a făcut generatorul La Masia. Uh-huh. Adică s-ați spus, La Masia nu te duci să dai probe. La Masia ia din toată lumea aduce juniori. Care să facă junioratul la Masia. Și dacă ai ajuns și la lotul național al Spaniei, s-a cam terminat. Dar sperăm, uite, așa jucător să vină și în România. Nu dă-i aduși cu trenul. Cred că nu vine, bă, vin cu trenul 17 jucători din... Dacă s-a dus să-l urmărească și... S-a dus să-l urmărească. Probabil că... Bă, Robert, hai să visăm!
Da, ar fi lovitură. Ar fi lovitură. O echipă care marchează mult, care lovitura joacă. Loviturilor. Da. Când da. Ai golul Sporting, când ai golul Porto, când ai trei golul lui Vicente, când îi bați singur pe Braga, înseamnă că băiatul ăsta are valoare. Da. Clar, ce să mai lungim? Clar, fără discuție. Ce să mai lungim povestea? Ar fi povestea, o lovitură. Da, CSB chiar are nevoie de un atacant. Bă, Roberta, dar ce se întâmplă, mă, cu Rahmani? Ce e cu Rahmani în ultimele meciuri? Care mie îmi place, și sunt Rahmani, fan Rahmani. La fel ca toată echipa. Care e atmosfera, Robert? Nu poate să fie bună, Horia, atmosfera după ce pierzi cum pierzi la Craiova și nu judecăm strict ultimul meci. E un meci special, ultimul meci. Vii după ceea ce s-a întâmplat la Craiova și minutul 7 acasă e 2-0 pentru adversar. E clar că e un șoc la nivel mental, un blocaj și deja te gândești că dacă scoți un punct din meciul ăla e mare lucru. Nu trebuie analizată evoluția jucătorilor de la Rapid prin prisma ultimului meci. Dar la fel de adevărat este că la Craiova nu ai nicio scuză. La Craiova te mulțumești cu puțin în momentul când ai toate, absolut toate evenimentele meciului în favoarea ta. Cazi în halul ăsta când ce? Când e 1-1 și mai ai 30 și ceva de minute plus prelungirile să dai un gol să câștigi meciul. Joci foarte bine în prima repriză, ascendent moral. Intri la pauză, bă, suntem echipa mai bună, jucăm bine, nu știu. Începe repriza a doua, minutul 48-49, dai gol. Adversarul în cap, tu, pă, bum, dă încredere, adrenalină și moral. După câteva minute, adversarul ia cartonaș roșu, căzut total. Tu și cu om în plus și cu 1-0 și joc bun, îți dă adversarul un gol și ce se întâmplă că îți dă adversarul un gol? Este 1-1, este același rezultat ca și puncte de la începutul partidei, ai un punct asigurat, dar ai 30 de minute în superioritate numerică să poți să te impui. Echipa cade, inexplicabil în momentul ăla. Jucători cu capetele plecate, supărați, apare și o stare de nervozitate. Dar nu trebuia să intervină antrenorul? Ba da, este clar, clar că este și, este și o problemă cum a fost gestionat momentul ăla de 1-1. Momentul de 1-1 cum a fost gestionat. Pentru că, repet, ai om în plus și 30 și ceva de minute contra unei echipe care nu spusese nicio problemă. Nicio problemă, adică totul era... Tu crezi că jucătorii pe care Rapid i-a luat da. Erau pregătiți să câștige campionatul? Aici e o problemă și eu foarte bună întrebarea ta. Dacă ne uităm pe lotul Rapidului, și aici foarte bine sesizează și conducerea Rapidului și mă bucură comunicatul ăla de ieri al președintelui Nicolae în care spune că e o perioadă de evaluare pentru toată lumea și va fi mult mai aproape de tot ceea ce înseamnă echipa de fotbal, antrenamente, meciuri, deplasări și așa mai departe. Păi hai să ne uităm pe lotul Rapidului să vedem câți jucători au fost obișnuiți să joace cu obiectiv sub presiune și câți dintre ei au trofee să în CV. Și cei de la CFR. Câți au trofee în CV-ul lor, dă, te aștept să rupă norii la Rapid. Sunt transferuri bune făcute, sunt transferuri pe bani mulți pentru România făcute, dar este din punctul meu de vedere, este un pas intermediar. Nu poți să ai o continuitate la nivel de rezultate, la presiunea care este la Rapid, dacă nu ai mai trecut prin alte părți prin ceea ce se întâmplă în momentul de față la Rapid. Și aici, cu tot respectul pentru Mr. Bergodi și cum a dus echipa până în momentul de față, pentru că este și meritul domnului Bergodi, sunt niște lucruri care suporterilor sau celor care se uită, comentează și țin cu Rapidul, care nu plac. Și am mai spus-o și data trecută, poate siguranța asta defensivă pe care o dorește dânsul, indiferent de rezultat, nu place în Giuleș că vorbim de spectacol. Giuleștiul, că vorbim și de ADN-ul și de ce s-a întâmplat de-a lungul timpului în Giuleș, când spuneau toți, bă, dă cât un gol urât, mai bine o bară frumoasă. Asta a rămas undeva. ADN-ul ăla pe care vrea să-l schimbe domnul Șucu. Care vrea să-l schimbe domnul Șucu, dar care iar ne lovim de un lucru foarte important. Este nevoie de timp. Investițiile sunt la nivelul pretențiilor, dar ca să schimbi mentalitatea și ADN-ul, ai nevoie de timp, iar
procesul ăsta poți să-l urgentezi în momentul când ai rezultate. Iar aici aud fel și fel de comentarii și cu domnul Bergodi, domne, nu e antrenor de titlu. Eu nu sunt de acord în totalitate cu afirmațiile astea. De ce? Pentru că domnul Bergodi nu a avut până acum echipe cu bugetul și cu lotul Rapidului să clacheze în alte părți ca să-l putem cataloga că domne a mai fost și acolo, a mai fost și acolo și n-a luat campionatul. Nu, a fost la echipe nici măcar de nivelul Rapidului, cu tot respectul pentru echipele la care a mai lucrat domnul Bergodi. Și eu cred că anul acesta, chiar dacă campionatul e terminat de mult pentru Rapid și felicitări celor de la FCSB, este un test și pentru domnul Bergodi și un prilej de a confirma că poate fi sus acolo și să-și îndeplinească obiectivul locurile 1-3. Dar normal că bine, dacă ia locurile 1-3, ok, e un obiectiv. Și atinge obiectivul, da, omul. Și atinge obiectivul. Aici, da. Bine, i-a trecut glonțul pe la ureche. Vivi, gloanțele. Gloanțele. Tu îl schimbai? Da. A? Schimbam, pentru că eu aș fi pregătit și sezonul viitor. Uh-huh. Anul ăsta, deci nu ai, dar așa, la ce investiții face... Fac acționari acolo, la cât bagă mâna în buzunar, ce jucători au adus. Pe jucători ăștia au fost aduși și cu acceptul domnului Bergodi, nu? Deci sunt cei doi, Angelescu și cu Nicolae, dar care propun jucătorii. Acceptul pentru a veni jucătorul în echipă este dat de domnul Bergodi. Deci domnul Bergodi trebuie ca acești jucători să analizeze dacă se pot integra în obiectivul și în echipa pe care domnul Bergodi o conduce. Eu cred că trebuia schimbat acum, trebuia făcut un șoc la echipă ca să pregătești strategia pentru anul cu nou antrenor. Da. Și am citit acest comunicatul de ieri și spune că Daniel Nicolae este cel care va analiza și va face expertiza pentru ceea ce se va întâmpla pentru anul viitor. Eu cred că Daniel trebuie ajutat, nu lăsat singur. Da? Pentru că dacă Daniel spune, bă, ăștia sunt jucătorii care vor pleca la vară și se întâmplă ceva la anul, deci nu va fi așa cum își doresc suporterii și acționarii, înseamnă că Daniel va fi expus din punctul ăsta de vedere, Nico. Da, plus că mai e ceva, da? Mai e ceva. Și asta cu Daniel Nicolae va hotărâ și va trage linie cu jucătorii, Robert, nu mi se pare prea ok pentru Bergodi, adică până la urmă, adică, știi, e o mi se pare un cartonaș galben lui Bergodi. Nu, dar e normal. Declarația domnului Șucur la sfârșitul meciului care a fost, domne, prea avem, mulți băieți buni, prea puțină fermitate la avem, știi că am zis? Avem, la emisiune, avem, să se referă la cei din conducere. Avem încredere în antrenor, îl susținem cum am făcut și până acum, pentru că toată lumea spunea, domne, Bergodi, iaud. Și după episodul FCSB de anul trecut, când vin și accidentările celor trei și echipa are un calup de meciuri proaste, ce să mai. Ei, Bergo din momentul respectiv, când toată lumea s-a aștepta că va fi schimbat, este chemat la o discuție cu conducerea clubului, acționari, președinte, și este întrebat ce jucător mai dorește ca să atingă obiectivul, să-și îndeplinească obiectivul. Acum se întâmplă același lucru. Domne, îl confirmăm, omul poate îndeplini obiectivul. Vrem continuitate la Rapid, vrem seriozitate și cred că orice antrenor din România și-ar dori să lucreze în momentul de față la Rapid, mai ales în perioadele grele. Că în perioadele bune toată lumea e mulțumită și fericită. Dar este un semn de întrebare, normal din punctul meu de vedere, și asupra domnului Bergodi. Cum și asupra întregului lot de jucători. Și știi că am și spus sâmbătă seară că nu e suficient, că toți spuneau băieții, domne, ce vină are Mister. Păi are și Mister o vină, dar principalii responsabili, nu vinovați, că la Rapid nu se caută vinovați, se caută responsabili, da? Oameni responsabili cu personalitate și să răspundă cu aceeași monedă eforturilor pe care le face clubul. Să atingi performanța. Ce înseamnă performanța anul ăsta? Locul 1, 2 sau 3 cupe europene. Păi Mutu a avut o vină și a dat demisia. Mutu, când a simțit că nu mai poate să mai țină vestiarul, și a dat demisia. Eu cred că dacă era Mutu în situația lui Bergovi, și a dat demisia ca și a vrut domnul Varga.
Dacă eram mutul în situația domnului Bergodi după ce s-a întâmplat acasă cu am farul, făcut un șoc. Am făcut acasă, un șoc. Ce nici n-ai. Cristi Balaș, dar bine că l-ai luat. Am văzut că avem nou coleg. Păi să nu se plictisească omul, așa. Știi cum e, să nu iasă din fenomen. Eu spun că mutul, dacă era la Rapid și se întâmplau cele trei jocuri, acasă pierzi cu farul, te duci la Craiova, ai meciul mână, îl pierzi și te umilește CFR acasă, mutul pleca. Da, dar am o întrebare, Robertinho, la tine. Dacă nu poate Sepsi, mai rămâne Bergodi? Rămâne. El rămâne. Nu, realist te întreb. Că tu știi, chiar știi ce se întâmplă acolo în Giulești. Rămâne sau nu, după părerea, dacă nu bate Sepsi? Toată lumea a spus și acum că e greu să rămână. Și uite, conducerea... Nu, dar cu Sepsi. Da, e clauza. Mai are un an de contract, Horia. Clauză 200.000. Înțeles. Mai are un an de contract. Din vară un an de contract. Și poate să spună că, domne... Antrenezi juniorii de dimineață. Nu că antrenează juniorii, domne, lăsați-mă până la final, că altfel nu plec, eu dacă știi 3 meciuri sunt acolo. Da, sunt un obiectiv. Da. Bine, și stai, ar avea dreptate să aibă discursul ăsta. Păi, matematic vorbind. Și atenție, diferența este destul de mică, aha, între locul 2 și 4, încât să îl și crezi. Cu toate că după primele 3 jocuri nu mai prea crede nimeni că următoarele mai 3 sunt nimeni. În Giulești. Dar... Păi, Gigi Mustație la telefon. Pregătesc deja benerele. Salut, Gigi! Bună dimineața! Bună dimineața, liderul peluzei! Ia zi vreo două, zi ceva lui Robert Niță, așa, cu talent. S-a necat, Niță! S-a gata, ia uite, s-a necat! Condoleanțe. Alo. Vezi că peste două săptămâni iar în noți în apă mică. Stai ușor, nu. Auzi? Nu. Nu e problemă. Știu, păi... Luăm noi campionatul și bateți-ne voi. Nu e problemă că v-ați mai necat. Ai văzut declarațiile jucătorilor, domnul Mustață? Când venim la voi... Domnul Gigi? Când venim? Vin special cu un tricou de campion pentru tine. Felicitări, bravo vouă, dar una e una, alta e alta. Ai văzut ce au zis jucătorii la flash interviuri? Gigi, poți să-i aduc și eu. Unde prind ăștia de la Rapid? Gigi, am și eu 3 tricouri. Vin eu îmbrăcat la o emisiune cu unul. Da, da. Știi ce se întâmplă? Lasă, ia-l cu tine la palat, părăchită, că tot îl critica pe domnul Gigi, că nu-i bun antrenor. Și ce, nu-l critic și acum sau cum? N-are nicio treabă una cu alta. Nicio treabă n-are. Ai văzut că a recunoscut-o și Gigi aseară ce se întâmplă la echipă. Oamenii spun că face Gigi echipa, că trece, că... N-are nicio treabă. Eu am trecut din gură și știam și știu. Cum nu a zis că a dat telefon la pauză? Cum au adică? Da, cum mă, stai mă puțin, atent. Gigi, cum? Ce vrei să ne spui acum? Ce ne explici tu acum, că nu înțeleg? Gigi. Adică îl contrazici pe Gigi, pe Galită. Păi Gigi ne spune că face echipa. Nu, nu, stai puțin. Ia, lăsați-l pe Gigi. Ia zi mă, Gigi, ce vrei să ne spui? A spus clar că se consultă cu antrenorul. Hai mă, Gigi, lasă-ne mă pace. Nu știi cum e, îi consultă și... Bă, nu vrei mai bine să decât să abordezi tu subiectul ăsta, să mâncăm o pizza? Da. Da. Auzi, întâi le pune diagnosticul și formă-i consultă. Știi că te simpatizăm, lasă, nu intra în subiectul ăsta, lasă-o, că numai ce n-ai râde. Oamenii râd, ce n-ai bine. Se uită lumea și râd oamenii, ce n-ai bine. Ascultă-mă puțin. Păi râd și tu, mă. Dar ce mă, ești la Riș Pogoniș la emisiune? Ești la Radio Zoo sau ce? Ai intrat la Radio Zoo aici sau unde intra, mă, Gigi? Stai mă puțin, stai mă. Gata mă, dă-i drumul, suntem la copii, spun lucruri transmise. Da, ascultă-mă puțin, Horia. Zi. Am vrut să-i mai dau lui Robert niște subiecte și lui săracu, că nu mai are ce să mai comenteze. Da, înțeles. Hai, te-ai repoziționat, ai dat-o la întors, bravo. Nu, știi cum e? Auzi, el când mă prinde pe mine printr-o emisiune, tot așa face, așa acum... Ești el pe mâna. Bă, eu v-am felicitat acum Gigi, o săptămână. Gigi, hai să spun una, să râdeți puțin. Știi cum nu face Gigi echipa? A? A? Cum nu hotărăsc eu invitații și cum nu prezint eu fanatic. Tot așa. Dar sună Cristi Coste, da. Să zică. Nu, tată, Gigi, nu mă ocup eu, tată, n-am nicio treabă, ăștia vin singuri. Înțelegi, la fanatic? Da, corect. Mai facem și noi Caterinca ca să-l scoatem pe Gigi. Așa, tată, te vreau, așa. Ia zi-mi... Să-l scoatem pe Gigi din când să-i dăm satisfacție lui Robertică. Nu, eu am zis de săptămâna trecută, am zis, bă, bravo lor, felicitări. Gigi, aici crede-mă ce spun, că tu ești un băiat deștept, greșești.
Gigi spune așa la vrăjeală că nu, domne, nu fac eu, ca mai zice, nu știu. El crede, mă, ce spun. În sufletul lui, în sufletul lui, Gigi, Becali în sufletul lui este cel mai fericit om din lume, că toată lumea știe că el a făcut echipa primul 11 și schimbările, mă, că asta nu, voi face. Voi dați diplomă de antrenor? Păi asta zic, nu, dar în sufletul lui e cel mai fericit că le-a demonstrat tuturor că poate să o facă și pe asta. Da. Și că poate să câștige el campionatul. Ce diferență de puncte. Și după aia pleacă la Atos. Cum? Ia campionatul și pleacă la Atos. De ce? Ce? Nu se mai întoarce sau ce? Păi nu, pleacă la Muntele Atos. Păi normal. Seară frumoasă ieri, Gigi? Da. Și le mulțumesc tuturor suporterilor care au fost la tribuna 1 și tribuna 2. Mă așteptam la mai multă lume, să știi. Nu mi-a plăcut că au fost 32.300 de oameni doar. Ce se întâmplă? S-a luat hotărârea târziu să dea drumul la Inelul 3, tribuna 1. Și știu și eu, când am ajuns la stadion, am vorbit cu băiatul de la casa de bilete și mi-a spus că s-a luat hotărârea târzie să se dea drumul la Inelul 3, tribuna 1. Am înțeles. Și din cauza asta. Dar nu mai contează. Na, alții au câte 300, 500. Alții au câte 12.000. Și noi jucăm cu 30.000 și e puțin. Iar dai Robert? Cu Rapid, o să vină la cu meciul cu Rapid și o să fim 50.000. Poate sărbătorim titlul. Mamă, îți dai seama? Păi pe ce stadion jucați ca să fie 50.000? Pe Național Arena, băiatul. Da? Pe Național Arena. Păi ăla nu e ultimul meci. Cum nu e ultimul meci? Păi poate să fie ultimul meci cu voi, matematic. Păi cum matematic? E Matematic. Păi nu e... Nu, e azi, acum e Giulești. Nu, acum e Chiriana. Are dreptate, Gigi. Dacă batem la CFR și batem și Rapidul acasă, da? Farul cu campionat. Rapidul se încurcă, te duci la 15 puncte de ei, da? Bați pe CFR-ul, se încurcă și CFR-ul la următorul meci, hai. Și ai 15 puncte avans. Și cu cel care este în plus, 16, ești matematic cu Rapidul și sărbătoresc că îl iau pe Roberniță și facem hora mireții. M-auzi, mă, parcă-l văd pe piticul de Robert cu voi acolo și cu Gigi. Și cu Gigi, mai înțeles? Și cu Becali. Bă, eu vin, uite, onorez invitația dacă te îmbraci în mireasă. Păi dacă eu sunt ginere și ți-am spus că dansăm ora mireasă... Cum să fii? Păi când ai mai fost tu ginere ca să fii contra Rapidului? Toată viața am fost. Acum lasă gura moale. Ați fost cavaler de onoare în ultimii minute. Cum mi-ai zis-o pe asta? Lasă gura moale, că pe asta nu știam. Fii și tu cu mințel acum. Fii și tu cu mințel acum, că ai văzut că eu am tăcut în gură. Ia zi, respectă și tu locul 1. Băi, eu te-am felicitat de săptămâna trecută, nu te-am felicitat. Nu vorbi din spate. Nu vorbi din spate, fii corect. Că nu se aude. Te-am felicitat de săptămâna trecută. Și pe tine și pe Bănel. O să nu iei nota 4 să-ți spună profesorul, stai jos. Da, stai cu minte, că mai e de jucat. Nota 4, bun asta. Mai e de jucat. Bravo, bă, Gigi. Ia nota 4, stai jos. Niță, stai jos, 4. Tu ești cu nota... Că ești obișnuit cu 4. Tu ești cu nota 4, obișnuit că 4. Și-au luat 4. Nu, și-au luat 4. Au luat 4. Da. Ai luat 4, stai jos, dar ascultă-mă cu mine. Păi voi ați luat 4 de la Rapid. Hai mă, băi, de ce nu? Așa e, noi am luat 4, vezi, eu recunosc. Păi și eu nu te-am felicitat pentru titlul de săptămâna trecută. Ești pe locul 4 și vei termina pe 6. Și stai jos. E greu pe 6 să termin. Bă, Gigi. Bine, o să vezi, Robertică. Na. Gigi, fii atent ce vreau să te întreb. Am o idee care să vă dau și spunem dacă e o idee bună. La un moment dat nu te gândești să te duci, să vă duceți cu suporterii, să aveți o discuție cu Florinel Coman, să mai rămână măcar 6 luni pentru cupele europene? Deocamdată să luăm campionatul. După aia mă refer, nu mă refer mâine. După aceea vom vedea, acum știți. Adică te gândești și la asta, Gigi? Aveți, să faceți în platou, da. Aveți în platou foști jucători, profesioniști, da? Și mi se pare corect ca și ei să spună, în momentul în care ai o ofertă, să te duci într-o altă zonă a campionatelor de afară și ai și un salariu frumos, bun, pentru a-ți întreține familia, că tot ce faci, faci pentru familie. Nu știu dacă am putea să mergem, să-i spunem un Florinel, nu pleca la un salariu de 2-3 milioane, rămâi la 60.000 pentru noi suporteri. Nu.
trebuie să ne gândim și noi, hotărârea va fi a lui, nu putem să mergem să facem lucrul ăsta, pentru că e vorba de familia lui și el trebuie să-și întrețină familia. Și ne bucurăm să ajungă într-un campionat tare. Uh-huh. Să demonstreze și acolo și să ne bucurăm, da, pentru deci el. Nu poți să-i cer omului să se sacrifice pentru dragoste, corect, de galerie și de FCSB. Corect, corect. Are familie și mi se pare corect ca fiecare viață, tot ce facem și tot ce muncim, muncim pentru familie și copii. Am înțeles. Ce părere ai de dorința lui Gigi Becali, de campania care a anunțat-o? Luis Munteanu Alibec se gândește și la hotele. Acum noi am anunțat și atacantul din Portugalia pe care îl supervizează FCSB, un atacant cu niște cifre incredibile. Mohica, fundaș central, fundaș dreapta. Mă rog, tot ce a anunțat aseară la Fanatic Gigi Becali. Și mai ales numele astea mari. Alibec, hotele, Luis Munteanu, că mă rog. Oria, dacă ți-aduce aminte, în urmă cu vreo, cred că sunt vreo două luni de zile, da, a spus că tot la tine parmise, da, spus că dacă va lua campionatul, va face echipă ca să poată să meargă în Champions League. Da. Asta înseamnă că se ține de cuvânt și dacă vrei să ajungi acolo unde îți dorești, nu poți să ajungi decât să faci sacrificii, să mai investești bani, să aduci jucători, ca să poți să ajungi acolo între granzii europei. Altfel, n-ai cum să ajungi, poate nu mergi în Conference League sau în UEFA, nu? Da. Atunci, trebuie în Europa League, atunci trebuie să-ți faci echipă. Eu sper să se țină de cuvânt și să facă ce a spus, dacă ne ajută Dumnezeu și luăm campionatul, atunci să se țină de cuvânt, să facă echipă și să ajungem... Echipa de Champions League. Echipă de Champions League, dacă se ține de cuvânt și face lucrul ăsta, să mai facă o investiție de 5-6 milioane, 10 milioane de euro, să aducă 6-7 jucători, atunci poți să spui că ai și bancă de rezervă, poți să spui că ai și echipă și să mergi cu ei mai departe. Cât a fost de importantă revenirea liderului Chiricheș? Eu știți bine că v-am spus, contează foarte mult să ai... cum se spune, un bătrân într-o echipă tânără. Mă bucur că Florinel a spus-o și el că la pauză Chiricheș a avut o atitudine mai concretă în vestiar și că le-a spus, i-a mobilizat că se poate întoarce rezultatul și trebuie să jucăm cu aceeași ambiție. Pentru că știi de ce te întreb? Mi se pare întoarcerea lui, nu știu de ce, decisivă pentru titlu. Este adevărat. Și chiar eu am făcut un live sâmbătă. Da. Și eu am spus în interviul meu cu Chiricheș și am spus capitanul de echipă. Și el a avut o reacție imediată și a spus nu, eu nu sunt capitanul de echipă, dar eu mă referisem la capitanul de echipă dinaintea lui Olaru, adică de acum vreo 7 ani. Și el a spus nu, eu nu sunt capitanul de echipă, am rectificat eu situația și am spus Nu, capitanul din urmă cu 7 ani, acum... Am înțeles, deci un tip foarte modest și un tip în slujba echipei, Chiricheș. Și plus cu foarte mare autoritate în vestiar. Și mă bucur că și Florinel Coman este alături de el. Uh-huh. De fapt, toți jucătorii sunt alături de Chiricheș. Deci, practic, Chiricheș este liderul adevărat, ca și înțelepciune? Asta trebuie într-un vestiar cu acești tineri. Exact, ca să nu... El e, de fapt, liderul de facto? Eu așa cred, așa văd, exact și la antrenament cum îi mobilizează pe băieți în teren, exact ce face acum, ca să fim corecți, exact ce face săpunarul vestiar la Rapid cu mobilizarea jucătorilor, exact asta face și Chiricheș la noi. Da. E un lucru foarte bun pentru copiii ăștia. Eu zic că mare plus întoarcerea și pe teren și în vestiar în timpul meciului al lui Chiricheș. Așa este. Așa mi se pare echipa că a căpătat mai multă încredere de când s-a întors Chiricheș, să știi. Și plus de asta mă bucură că de câte ori vorbesc cu ei, nu vorbește niciunul despre campionat, vorbește strict de meciul viitor, de mobilizarea lor în teren și să câștige puncte la următorul meci. Și lucrul ăsta mă bucură foarte mult că băieții sunt mobilizați pe lucrul ăsta. Așa am văzut înțeles, și declarația lui Șut. Gigi, dacă până la urmă se face transferul lui Luis Munteanu, bestia nera pentru voi, cum îl veți primi?
noi primim toți jucătorii care... Nu, Luis Munteanu, mai ales, care v-a dat cârcă de căruță pe unde v-a prins, v-a înțepat. Cum o să-l primiți? Asta înseamnă să fii fotbalist, să joci, dai goluri și să ajungi la o echipă mare. Mm-hmm. Ce dacă ne-a bătut? Acum, dacă ne-a bătut, mai au voie la noi, nu? Nu, vine la noi, e bine primit, îl încurajăm să... Cu brațele deschise, a? Evident. La cum joacă Luis Munteanu, va fi unul dintre idolii galeriei, după părerea ta? Dacă marchează goluri și este ce trebuie în teren, exact cum e Florinel Coman, cum sunt toți jucătorii de la noi, pe care noi la fiecare meci le strigăm numele și îi văd cum sunt bucuroși că suportivii le strigă numele, de ce nu și pentru oricare jucător care vine la noi. N-am înțeles. Deci poate să fie și Luis un idol, nu mai ales că marchează, el e marcator. Evident. Da, bucurie mare, da? Cum e, cum să spun, v-ați început deja să vă gândiți să faceți ceva preparative pentru sărbătoare de titlu sau vreți să fie matematic totul? Horia, eu am spus-o și o repet tot timpul. Până când șansele va fi de 100%, atunci vom stabili, vedem ce facem și vom sărbători cu toți suporterii și cu echipa și conducerea, staff-ul. Vom fi cu toții acolo unde trebuie. Va fi cea mai mare sărbătoare din ultimii ani, Gigi? Cred, cu siguranță. Dar până atunci să rămânem cu picioarele pe pământ, să ne concentrăm pentru meciul următor și să câștigăm la Cluj, dacă nu câștigăm măcar un egal, după care să câștigăm și cu Rapid. Important este să luăm campionatul, pe mine nu mai mă interesează acum cine, cum joacă între ele, asta mă interesează, să luăm cele 3 puncte unde mergem. Da. Și să fim campioni. E regulă, mulțumesc! Și eu vă mulțumesc și încă o dată vă salut invitații, mai ales o Loverniță, Casă de Piatră, Robert, te pup! Să fii sănătoasă, mireasa mea, te pup! Eu m-auzi? Credeam că Bănel, vezi mă, Bănele, pe tine nu te salută! Da, prietenul lui drag, mi-a trecut cum o să dansez hora cu Bănel așa de gât? Băm, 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 băm. Că am zis lui Robert, o să-i pregătesc cu invitații, că-i fratele meu. Știi la ce mă gândeam? Că când o să fiu matematic... Că ar trebui să consulte legislația, că de acum 9 ani s-a schimbat legislația, să aibă grijă cum sărbătoresc pe tarde, cu artificii și cu astea. Da. Poate ia și pe toți. Păi, acum auzi, poate văd titlul, meciul de titlu de campion în Căbocciu. Păi, o sărbătorim titlul acum 9 ani. După 9 ani, domnul Gorea, doar cu șampanie atât. Da, bun. Apropo de suporteri, că toți suntem la capitolul ăsta, haideți să vedem superfanii etapei, bineînțeles, de la FCSB cu Universitatea Craiova. Mulțumim Superbet pentru sprijin, pentru ajutor. O rubrică foarte îndrăgită care s-a impus aici, părerea fanilor înainte și după meci, și normal nu puteam să facem asta decât de la meciul vedetă dintre FCSB și Universitatea Craiova. Un meci strâns, tactic? O victorie a Stelei, 3-0. Victorie clară, la minim 2 goluri. Câștigăm 2-0. 3-0. Cum ne-am obișnuit? 2-1. Coman. Coman și Olar. Primul cred că Olar, al doilea Coman. Coman, se dă și lui Tavi un gol și Coman încă un. Cred că Chiricheș cu capul și Florinel Coman. Olaru, Coman și Șuț. Craiova mi-aș dori să ocupe locul 2. Așa aș vrea la sfârșitul campionatului. 2 pe 1, Craiova pe 2. De obicei, un meci foarte bun, Coman în formă. Coman, favoritul. Coman, Olaru, Șut, au fost buni acolo în față, mai ales Șut la mijloc. Un meci foarte bun, suntem campioni. Suntem campioni, Forța Steaua! Forța Steaua, București! Da, ăștia nu știu că se numește FCSB. Băieții ăștia. Nu din suportă că a nimerit scorul corect. A spus 2-0. Da, Bănel Nicoliță, Robert Niță, Vivi Rachită și prietenii noștri de la Aqua Carpatica, da? Oameni buni. Cât de mult Robert, Bănel, Vivi, cât de mult va conta dacă pleacă Florinel Coman? La momentul ăsta
dacă cum am va pleca mâine. Gândiți-vă cum a fost Craiova fără Mitriță. Dar atât. De două. Robert, cât mult, de mult? Mult, ar fi o pierdere. Ar fi o pierdere, dar în același timp trebuie înțeles și Coman e în cel mai bun sezon al carierei. E ap din punct de vedere fizic. Arată bine. Dacă mai vine și mai vine o confirmare și la Euro, ar fi păcat. Cred că ar fi o șansă unică pentru Coman să plece la un anumit nivel. Oferte va mai avea. Dar în momentul de față cred că Coman nu poate fi înlocuit în garnitura de bază a FCSB-ului. Nu e la fel de important în angrenajul echipei cum este Mitriță la Craiova și datorită faptului că la FCSB mai ai niște jucători de valoare pe lângă Coman care pot în anumite momente ale jocului să facă diferența. Dar și în vestiar și pe teren vor pierde și un executant de faze fixe, cred că e o pierdere foarte mare. Da, eu stăteam și mă gândeam că uite, Coman face diferența și când joacă prost. N-a făcut un meci foarte bun, dar este decisiv. A dat golul ăla din lovitură liberă, bine, cu ajutorul portarului și a centrat la autogolul lui Vlădoiu. Mitriță la Craiova, când joacă slab, și echipa se duce în... Deci la FCSB sunt și alți jucători care pot ajuta pe Coman, dar totuși Coman este jucătorul care face diferența. Și e foarte greu să plece acum. Dacă Gigi Becali se gândește pentru o echipă, uite, se face eforturi de a ajunge în grupele să campioni. Trebuie să nu-l pierdă pe Coman. Trebuie să-i facă în așa fel un pachet, să spune, domnule, după ce terminăm cu cupele europene, poți să pleci. Poate să-i scadă și cota. Poate să-i scadă și acea clauză. Poate să-ți înțeleagă să-i scadă acea clauză de a-i face. Dar fără Coman... E ca și cum acum echipa e fără Coman și cauți pentru Champions League un jucător de valoare lui Coman. Deci trebuie să dai 5 milioane pe, nu? Încearcă să-l păstrezi, dar e foarte greu. Câștigi campionatul, jură campionatul european, e șansa unică în care tu să câștigi foarte mult. Dar noi ne referăm aici la FCSB. Dacă FCSB vrea să ajungă într-o grupă europeană, într-o grupă, că va fi Champions League, Europa League. Dar nu garantează nimeni nimic cu Coman ca ajunge acolo. Șansele de a ajunge fără Coman sunt un pic mai mari dacă rămâne. Coman sunt mici. Sunt destul de mici pentru că trebuie să aduci un jucător care să facă diferența. Otele joacă stânga, nu? Da. Da. Nu? Dar vezi că știi ce mă uitam? Nu, Otele, Vivi, nu joacă stânga. Adică postul lui Florinel. Adică, uite, vrei, cere Nunțu Varga 6 milioane pe Otele. Mă, dacă când a fost la UTA, deci nu l-ai văzut când era la UTA? Și îți dai 1 milion sau cât a dat. Da. Dai 6 milioane. Dar știi ce am văzut la Gigi Becali? N-am mai zis nimic de Ștefănescu. Deși nu, cere, au zis cei de la Sepci, au zis că nu-l... Crezi că la Sepci, dacă le duce 2 milioane de euro, uite vreau să vă spun ceva apropo de Gigi Becali. Stăteam așa și mă gândeam azi noapte. Așa? Nu, clar, nici nu există. FCSB-ul merită să ia campionatul, merită să ia campionatul și Gigi Becali. Chiar merită, adică pentru banii care bagă, pentru, cum să spun, așa mai emoționat declarația de aseară a lui Gigi Becali. Pentru că mi-am dat seama de zbuciumul lui, știi? El e un tip puternic, nu pare, dar mi-am dat seama de zbuciumul lui sufletesc, mi-am dat seama de cât își dorește, cât își dorește mai mult decât orice pe lume să ia campionatul și să demonstreze că se pricepe la fotbal și să demonstreze că poate să ia campionatul pe mâna lui. Pentru că a zis ieri, zice, la golul de 2-0 m-a puvnit plânsul. Exact așa a spus. Deci vă dați seama, asta ce înseamnă? Că și el, da, deci asta înseamnă că și Gigi Becali are stres, are apăsare, are își dorește așa de mult și atunci, vedeți, e și el om, da, a zice, m-a puvnit plânsul, da, și chiar mai emoționat declarația lui, m-a impresionat. Așa că îl vezi pe Gigi puternic, alea cu declarații tari cu alea, unele mai scoase din decor, altă dată, cum să spun, mai sare poate calul așa, dar totdeauna implicat, adică omul ăsta chiar e implicat. Acum vrea să facă echipă, nu știu cât jucător va duce, dar clar, 2-3-4 milioane tot va băca să-și facă echipă. E clar că fotbalul românesc ar fi foarte sărac fără Gigi Becali. Și nu e vorba că sunt eu fan sau nu sunt eu fan al lui Gigi Becali. Pentru noi toți, pentru întreg fenomenul, Gigi Becali este
aur. Ăsta este adevărul. Dar mă gândeam, zic, băi, uite-l pe omul ăsta, mă, bă, cât își dorește de mult, cât freamă de lăuntri, câtă dorință în el ca să ia campionatul, cât își dorește să demonstreze că poate să fie cel mai bun și într-un loc unde omul a băgat din buzunar zeci și zeci de milioane de euro și jos pălărie. Și de-aia spun că și pentru Gigi Becali, și Gigi Becali merită, o spun clar, să ia titlul în acest sezon. Și mă mai gândeam la ceva, zic, bă, poate într-adevăr, bă, o fi ceva și cu doamne, știi? Pentru că, uite să vă spun o chestie, da? Bă, prea s-au așezat toate astrele, da? Joacă Craiova la Galați, vine Craiova după ce face spectacol, îi bate pe Rapid cu 2-1 în 10 oameni și face spectacol, entuziasm asta, da? Vine meciul de la Galați, da? Lasă că te bate Galațiu. Te chinuie Galațiu 120 de minute, pentru că am văzut ieri o Craiova, cel puțin în prima repriză, fără vlagă. În a doua au mai jucat. Dar era obligat să joace. Dar în prima, fără vlagă, e clar că i-a stors Dorinel Munteanu, da? Mai mult, înțelegi? Ți se accidentează cel mai bun jucător, singurul care poate să facă diferența. Messi al României, Messi de Oltenia Mitriță, da? Alt avantaj uriaș. Mai mult, nu reușești pentru meciul cu FCSB-ul să-i recuperezi nici pe Bancu, nici pe Scrieciu. Pur și simplu nu reușești să-i recuperezi. Joci fără Mitriță, fără Scrieciu, fără Bancu. Cei mai buni trei jucători, restul apă de ploaie, ca să zic așa. Adică, bă, frate, chiar se aliniază astele, parcă și, ca să merg pe discursul Gigi Becali, parcă și Dumnezeu fotbalului vrea să-i dea titlul lui Gigi Becali. Deci asta ce înseamnă? Că bă, chiar îl merită omul, adică chiar îl merită pentru tot și pentru sufletul care îl pune. Că face el Gigi, că el dur, că nu știe, uite că avem de-a face și cu un om sensibil, da? Aia, m-a puvnit plânsul la golul 2. De ce? Pentru că a știut că la 2-0 nu mai poate să întoarcă Craiova. E greu, o Craiova fără aceste trei mari vedete. Și s-a văzut aproape cu mâna pe trofeu. Deci atât de mult, e cea mai mare, cred că, dorința lui Gigi Becali din acest moment să câștige campionatul și să le demonstreze tuturor că el, Gigi Becali, pe mâna lui, pe mintea lui, dar a reușit asta. Și o spun încă o dată, chiar merită să se întâmple asta, știi cum e. Și apoi, haide să-i acordăm o reverență și lui Gigi Becali, indiferent dacă ne place sau nu ne place. Nebunie asta fără Gigi Becali n-ar mai fi. Șucu n-ar mai avea ambiție să ar bage atâția bani. Neluțu Varga n-ar mai avea ambiția să aducă zeci de milioane de acasă. Rotaru n-ar mai avea cu cine să aibă criciuri, să se contreze, să facă glume și până la urmă să-și pună ambiția lui oltenească. L-ați văzut pe Rotaru aseară, da? Negru, la golul 2 a plecat. La gol n-a putut să vadă bucuria FCSB-ului, da? N-ai, fără Gigi Becali, ăsta e. E Gigi Becali și în jurul lui, cum să spun, se învârte până la urmă tot fotbalul românesc și el potențează toată nebunia asta. Pentru că patronii n-ar veni să bage dacă n-ar fi un Gigi Becali. Că, bă, pe cine vrei să bazi? Ăla, pe Gigi Becali, că e cel mai bogat, că e FCSB și așa mai departe, dacă doar nu vrei să baci pe Amara lui Bănel, da? Are un merit uriaș Gigi Becali pentru fotbalul românesc, cu bunele, cu relele, cu calitățile și defectele, că e om până la urmă. Dar v-am zis, m-a emoționat asta, m-a puvnit plânsul și mi-am dat seama cât are el, cât zbucium, câte nopți nedormite, câtă dorință să ia titlu. Și văzând și latura asta umană, frumoasă, a lui Gigi, de-aia spun încă o dată, lasă domnul să ia titlu. Da? Nu mai vorbesc că FCSB-ul au arătat că sunt cei mai buni. Însă, un singur lucru vă zic, să țineți minte ce v-am zis, da? Da? Un singur lucru vă zic, da? Bă, știu că o să râdeți toți de mine și o să zice, bine mă, du-te cu zmeul și nu știu ce. Nu e titlu terminat 100%. Da. Ei, mai vorbim. Ok, totul se va termina la Cluj. Ăsta este ultimul glonte. La Cluj. Dacă FCSB nu pierde, face egal așa, chiar s-a terminat. Dar dacă pierde, 7 puncte au meci cu Rapidul. Robert, iar o să jucați ca lei. Păi și erau în 4. Păi da, și mai au meci cu CFR-ul. Ce punctul ăla, Hoce, e gata. Eu cred că nu. Joacă între ele CFR-ul cu Rapidul, cu Craiova, cu... Nu mai sunt ai ambiții meciul, și vor să lupte pentru locul 2. Uite cum zice Cristi Coste foarte bine. Campionatul începe pentru locul 2. Locul 1 e dat deja. Acum tot să luptă să prindă locul și CFR-ul și Craiova. Da. Și fan. Și asta oricum, dacă mai poartă cineva să pierdă titlul, e doar FCSB. Nu, nici așa. Da? Sau nici nu. Am înțeles. Nu.
E foarte greu. Păi uite diferență, uite, 10 puncte CFR Cluj, 10 puncte. Nu, de fapt Craiova, sunt 11. 11 da. Față de da. Eu zic că e ultimul. Mă auzi, dacă mai există un glonte, mă auzi, dacă mai există un glonte mic, unul mic, mic, minuscul, ăla va fi la CFR. E de la cu gaz, așa să te irite puțin, da, dar nu te, nu-ți face nimic. Plângi un pic și te duci mai departe, până spre sărbătoare. E greu. Locul 2 să joacă. 28, 31, 31, 26. Faru, Sepsi pare ieșită din cărți așa, dar Faru, ferească Dumnezeu, ce ar însemna un 3 puncte în plus la Sepsi. Faru în următorul se va lupta până la final pentru locul Craiova să piardă. Nu Gagi nu va renunța o secundă. Faru să facă 29. E luptă la locul 2, locurile 2 și 3 e luptă mare de tot. Și orice de la etapă la etapă să pot schimba lucrurile. Aici, între ele, și, doar da, între ele. Între ele, mai sus, fără VCSB. Da, mai sus nu te mai uiți că din punctul meu de vedere. Uite, și Faru are o șansă foarte mare să prindă locul 2. Da, păi sunt 5 puncte și mai sunt meciuri de jucat. Meciuri de jucat. Iar uite, toate echipele primesc 4 goluri, 8, 3, 4. FCSB-ul primește un gol. Uite, două meciuri n-a luat un gol. Primește un gol, nu? Revenirea lui Chiricheș. Revenirea și lui Chiricheș, emulația asta care și acum a făcut foarte mult ăsta, Enghezana, seara, cel mai bun pe teren. Vezi ce înseamnă și Enghezana lângă Chiricheș? Vai, păi frate, el n-a făcut agresiv, cu Daua niciun meci așa cum a făcut. Recuperate și pas. Asta dat. Înseamnă un jucător cu experiență și stai, Chiricheș e la un 70%. Nu, nici atât, cred. Noi, mai țin minte când după meciul de la Aracea, să se lase domne Chirică, da, să facă, stați mă puțin, capundaș central, da, te-am spus, da, domnule capundaș central, trebuie să spui mintea la contribuție, să închizi culoare, ai experiență, ai jucat la Tottenham, ai jucat în echipa națională, stat. Chirică este cel mai bun transfer făcut de FCSB anul ăsta, da? Uite, n-au câștigat titlul 9 ani, a venit Chirică și câștigă titlul. Păi ce stai? Au, bine, au schimbat și acel tiki-taka să joace foarte riscant, joacă cu doi mijlocași defensivi. Sisteme și așa mai departe. Îi dă libertate lui Olaru, altceva. Și totuși fără vârf de atac. Poți câștigi campionatul și fără vârf de atac. S-a bazat pe jucători care au jucat cel puțin 2 ani. Deci îmi dau dreptate mie. Uite, cu companiul n-au câștigat titlul. Fără companiul câștigă titlul. Și au fost 200 de jucători. M-auzi? M-auzi? Fiecare cu obsesia lui. Are și Vivi obsesie. Da, puțin, da. Deci, a plecat la mă certifică, am dreptate? Nu ai nicio dreptate. Au fost 400 de jucători în ultimul 10 ani. Nu ai dreptate. Câte goluri a dat companiul anul trecut? 18-10 din penalti. Păi, deci 10 din penalti. Păi, penalti. Și a câștigat campionatul? Să... Păi n-a câștigat campionatul, dar n-a câștigat că era companiu slab? Păi nu, era și companiu, am spus. Nu era de titlu, uite că l-a adus pe Felipe și câștigă. Uite că și acum cu uite, vine Felipe, ce joacă? Stai puțin, ăștia de la FCSB, stai ca să ne înțelegem, da? Ăștia de la FCSB câștigă titlu fără bancă. Fără bancă, corect. Nu, fără bancă. Păi da, apropo, că mi-am adus aminte, fii atent aici. Da? Păi, dar ce a fost, mă, declarația lui Florinel de aseară? Are dreptate. Bă, a fost ironic? Nu. Nu. Eu am crezut că face glume. Are dreptate. Nu, nu. Are dreptate. Vă spun sincer. A făcut un meci slab. Slab. Gândiți-vă câte meci, câte mingi le-a luat Vlodoiu. Fără agresivitate. Orice, unul la unul i-l-a pierdut toate mingile. Da, da, da. Unul la unul i-l-a pierdut toate mingile aproape. În afară de... Vlodoiu are viteză. Bună. Poftim? Vlodoiu are viteză. Da, i-a recuperat toate și l-a ghicit. Da. Gândiți-vă când a scăpat pe 16 metri. Vine și a din spate și bagă lui care. Da, da, da. A nebunit atunci. Da. Dacă ați văzut la 2-0, aici pe televizor, Florinel se plimba pe teren. Nu făcea, nu făcea. Florinel e sincer cu el. Repriza a doua a făcut fază defensivă. Prima repriză n-a făcut. După ce a dat golul de 2-0. Se enervase că nu ieșea nimic, nu putea să-l dribleze. Nu, încă o dovadă de maturitate. Vezi bravo. Ce înseamnă să nici Olaru să nu fie lângă el, să nu fie într-o formă bună. Meci slab. Șut și cu Alexandru. Cât au legat. Uite, vezi că de-aia spune și referitor la ce se întâmplă la Rapid. Până în decembrie are și Bergodi dreptate. Bă, nu l-am pe Rahmani, nu l-am pe Emers, nu l-am pe Petrila. Bă, trei jucători care în momentul ăla erau cei mai buni. Păi scoate-i, acum uite că e campionatul câștigat. Scoate-mă și tu un meci, două, trei, scoate-l pe Târnovanu din poartă, scoate-l pe Olaru și scoate-l pe Coman. Să vezi cum survolezi perioada. E greu, e greu. Aia spun că... Poate, bă, nu știu, deranjează asta
continuitatea asta la Rapid sau toată lumea zice, domne, să plece, să plece Bergodi. A trecut și prin momente grele cu echipa și a dus-o acolo. O duce la un moment dat aproape de FCSB. După aceea bine, nu se aștepta nimeni să încep cu 3 înfrângeri în play-off. Nu, și atenție, aveai un procentaj în campionatul regular, aveai un procentaj de 90% puncte câștigate cu echipele din play-off. Și acum vii și de 3 meciuri ai 0 puncte. Și cum? Asta e, și cum, da, vorba ta, și cum. Singura șansă să mai pierdă pe CSB-ul că mă ca după cele două etape, în returul play-off-ului, să înjumătățească din nou. Să nu joace. Să înjumătățească din nou puntele. Iar să înjumătățească punctele după primele. Da. Hai să mergem la Gabi Safta, că sunt multe lucruri. Ai nebunia în Turcia, ai zis ce au făcut. S-au retras ăia. Bine, cu ce echipă intră prima oară. Și după aia cum pleacă. Adică pentru mine știi ce e? Nu, pentru mine un șoc e haosul ăla în Turcia. Unde în Turcia Erdogan e mână de fier peste tot, adică și Gabi, salut. Vă salut pe toți. Salut Gabi. Să vedem tată. Ia. Ce bași tu acolo? 1 2 3 4. Gata campionatul 10 SB. 10 SB, 10 puncte. Da, bun. Da, salut pe toți cei 3 steliști de lângă 1, tine. 1, 2, 3, 4, gata campionat. Te-ai pupat cu mustață și tu? Am fost în galerie aseară, recunosc. Ai fost în galerie? Am fost în galerie, da. Cum a fost? A fost frumos, am fost cu copiii. Mi s-a părut că am retrăit momentele de odinioară când jucam cu marile echipe ale Europei, cu care ne dorim să jucăm și din vară. A fost frumos, o atmosferă plăcută. S-a cântat 90 de minute, chiar mai mult. Pe ce ați cântat, mă, Gabi? Că voi n-aveți cântece. Cântece au Craiova, Rapidul, voi ce aveți? Au fost. Ce, că ia zi-mi un cântec. Ați cântat ăla lui Scooter sau cum se numește. Păi ce, mă, ăla-i cântec? Vă trebuie, bă, Gabi, acum serios, faceți-vă, bă, imn. Tita mai echipa să n-ai imn. E complicat, Horia, să facem din cauza instanțelor care au decis că nu suntem... Ai, mă, e complicat. Arta trece peste toate barierele, ce naibii. Dan Bidman a vrut să ajungă, am vorbit cu el, abia așteaptă să meargă în peluză, nu a putut ieri, a zis că merge la meciul cu Rapid, vine la meciul cu Rapid și încearcă să facă și un imn. Bidman vine în peluză la meciul cu Rapid? A spus că acolo vrea să meargă, nu la oficială, vrea să vină în peluză. Eu să știi că eu am vorbit cu el și l-am rugat să-i cânte lui Mustață să-ți dau un inel. Că tot să vrea el mireasă. Deci la invitația mare. Mea vine acolo, să știi. E supărarea mare, sunt ultimele cartușe pe care le dai până la sfârșitul sezonului. Nu, până la sfârșitul săptămânii, nu până la sfârșitul sezonului. Gabi, mi-a zis că nu mai vine, dacă bate și la CFR FCSB de luni să nu mai chem la emisiune o perioadă. Gabi, mâine are Robert emisiunea și nu se mai numește Suflet Rapid. Zice, vai de sufletul meu de rapidist. Nu, vai suflet de rapidist, da. Tare asta știrea, asta tare. Deci Bidman la meciul cu Rapid vine în peluză. Este lins Bidman, da. Să vedem când e programul. Am înțeles. Vrea să vină în peluză și vrea să facă și imnul el. El vrea să facă imnul pentru FCSB, nu? Exact, a zis că vrea să facă imn și primul lucru pe care vrea să-l facă să vin în galerie lângă Mustață, chiar așa s-a exprimat. Vreau să vin lângă Mustață în galerie, să-mi dea bilet că vin acolo. Să facă duet. Să facă duet. Tare, chiar tare. Nu, a fost frumos și recomand celor care țin cu Rapid să meargă în Peluza Nord în Giulești cu copiii, pentru că asta înseamnă fotbal. Cei care țin cu Dinamo să meargă în galerie la Dinamo, la Craiova. E frumos să fie acolo unde se produce gălăgia frumoasă a stadionului. Da. Gabi, te ascultăm. În Grecia, încep cu Grecia. Scuză-mă, lasă-mă cu Grecia. Bă, e clar că tu începi mereu cu Grecia, că e frățiorul tău, Răzvan Lucescu. Toate rubricile le încep cu Grecia. M-ai înțeles așa? Dacă nu e Grecia. Da, Mohica asta, sau cum îl cheamă, băia, interesant? Da, mai m-am documentat. A câștigat Champions League în 2018 cu Youth League, cu Youth Barcelona. Deci a fost campion al Europei cu FC Barcelona. A dat gol pentru prima echipă a Barcelonei cu Leicester când era Luis Enrique așa antrenor. Tare transferul, potențialul transfer al lui FCSB? Da, am vorbit și eu cu Florin, cu Vulturar, are contract pe 4 ani, nu pe 2 ani cum scrie pe Wikipedia. Și n-are clauză, nu? Nu are clauză. Hai mă, ce n-ai, că nu se ducea Vulturar de nebun până acolo cu clauză 10 milioane. Da. 2,5 milioane ar fi suma cu care l-ar putea lua la negocieri pe Mohica, din ce informații am, 2,5 milioane. În 2019
a fost antrenat de Ernesto Valverde, care l-a readus la echipa Barcelonei după ce a avut o ruptură și a stat 10 luni. Deci Luis Enrique l-a luat, Ernesto Valverde l-a luat la prima echipă, apoi Marcelo Bielsa l-a vrut la Leeds United, adică antrenori. Și spuneam, are contract până în 2026, a dat, cum ai spus foarte bine, și cu Sporting, și cu Porto, și cu Braga 2, și cu Gil Vicente 3, a dat și cu Brambergen în cupele europene, în Conference League, în vara trecută, și este de luat să mergem în Champions League. Da. Tare, da, fotbalist tare. 2 milioane jumate, dacă e așa cum spune domnul Vulturar, 2 milioane jumate cred că e un preț foarte bun. Un preț foarte bun, dacă ținem cont că 1 milion și ceva a dat domnul Becali pe jucători din campionatul intern. Da, 1,5 milion Miculescu, 1,5 milion, 1,7 milion Miculescu, 1,5 milion Companio. Să dai 2,5 milioane pe un jucător care nu e cum au venit alții în România. Asta e o certitudine. Exact, adică alții au venit în România pe bani mulți și stăteau de vreo 10-15 luni, nu mai jucaseră. Exact ca băiatul ăla care a boxat cu Bute. Adică nu erau de mult pe teren. El a dat alate, parcă a fost meciul cu Braga, a dat 2 din 3. 3-0, au bătut și a dat 2 goluri, da. Exact. Da. Pot cu Grecia? Cum? Pot să merg. Da, zine de Turcia. Zi. Da, pot, zi de Turcia. Bun, în Grecia Răzvan Lucescu a făcut 2-2 pe terenul lui AEK și rămâne pe primul loc. A egalat în minutul 89 de la 0-2 în fața lui Mircea Lucescu, prezent din nou alături de fiul său. AEK a dat 2 goluri din greșelile noastre. AEK n-a avut nicio fază importantă, însă noi am luptat până la capăt, am reușit să revenim. Sunt fericit de egal, dar mai ales de atitudinea băieților, a spus Răzvan Lucescu după meci. La final a fost și un moment tensionat între el și Matias Almeida, antenorul lui AEK Athena, care a fost extrem de nervos, îi reproșea foarte multe lui Răzvan Lucescu. A fost aproape o altercație, deși cei doi își dăduseră mâna, dar Almeida l-a împins brutal pe Răzvan Lucescu. Am jucat 50 de meciuri, sezon obositor, dar de joi continuăm lupta pentru Europa, pentru că joi la ora 22 PAOK merge la Bruj să joace în sfert de finală Conference League. Bineînțeles, toți românii urează succes. Mergem în Arabia Saudită, chiar dacă nu a făcut niciun anunț oficial, Altai sunt convins că l-a dat afară pe Laurențiu Reghecamp. La jocul de vineri seară 0-0 cu Al-Shabaab, Reghecamp nici măcar nu a stat pe bancă. La conferința de presă nu a participat nici secundul lui, Cristi Țermure, dacă nu greșesc. Presa din Arabia Saudită a insinuat că Reghecamp a fost demis după meciul cu Altaon. În timpul partidei de vineri, veți vedea imagini șocante din nou, s-a mai întâmplat să vedem aceste imagini cu Reghecamp acolo, antrenor. Vicepreședintele clubului a coborât lângă banca de rezerve să transmită el indicații antrenorului care are licență pro și care l-a locuit pe Reghecamp pe banca de antrenor. Este de așteptat ca astăzi, cel mai târziu mâine, să fie făcut un anunț oficial cu demiterea lui Laurențiu Reghecamp. Miller Rădoi este conștient că poate fi dat afară imediat după eșecul de ieri 3-2 cu Al Ahly. A spus că se așteaptă ca șefii clubului Al Jazeera să-l înlocuiască. Ar fi prima decizie pe care o pot lua șefii mei după această perioadă și după aceste rezultate. Rădoi la Al Jazeera are cea mai proastă perioadă de start de sezon din ultimii 20 de ani al clubului. Mirele doi așadar se așteaptă să fie dat afară. În Franța, în schimb, Ladislau Bruni nu mă aud. Ăla se așteaptă să fie dat afară. Ăla se așteaptă să fie dat afară. Ăla se așteaptă să fie dat afară. Să vină în România. M-auzi ce bine dă Gigi, că nu poate să-l dea nimeni afară. Da, Gabi, te rog. Ajungem și în Franța, la Ladislau Bruni, care continuă să piardă, dar nu dă nimeni afară, pentru că tocmai a prelungit contractul când se afla în cea mai mare criză. Se apropie de retrogradarea de Liga a doua, de unde de altfel a și venit în mod absolut surprinzător vara trecută. Metz a condus la Brest, echipă care e pe locul 2, 1-0, dar apoi s-a făcut 4-1, s-a terminat 4-3. După meci, Belloni a spus că e frustrat pentru că a deschis din nou scorul și prea repede a cedat mijlocul terenului. Dacă nu ai mijlocul terenului, nu existi, a zis Belloni dezamăgit. Și ajungem în Turcia. A fost absolut circ la Supercupa Turciei.
Așa cum vă anunțam încă de vineri, Fenerbahçe a trimis echipa de juniori Under 19 împotriva rivalei Galatasaray. Fenerbahçe a cerut amânarea meciului pentru a se pregăti de duel european cu Olympiacos. Federația nu a fost de acord. Fenerbahçe a cerut brigadă de arbitri din sănătate. Federația nu a fost de acord. Iar Fenerbahçe nu a fost de acord să mai joace meciul. După ce a luat gol în secunda 49 de la Icardi, când s-au dus la centrul terenului tinerii jucători de la Fenerbahçe, au fost chemați la margine de managerul echipei, au ieșit pur și simplu de parcă nu s-ar fi întâmplat nimic, s-au dus direct la vestiare, au urcat în autocar și au plecat la aeroport, într-o oră erau înapoi acasă. Fenerbahçe a refuzat așadar din minutul 2 să mai continue partida. Icardi și toți ceilalți i-au aplaudat, acum nu știu dacă au aplaudat gestul de mare curaj la cel de la Fenerbahçe sau i-au aplaudat ironic. Iată și momentele cu jucătorii de tineret de la Under 19 care au refuzat să continue meciul după ce luaseră gol în secunda 49 a partidei. Cei de la Fenerbahçe din stânga ecranului aplaudau, cei din dreapta de la Galatasaray consternați. Până la urmă i-au sărbătorit imediat după ce arbitrul a anunțat că s-a terminat meciul după 3 minute. Cei de la Galatasaray au făcut o horă a bucuriei, ceea ce nu știu dacă nu cumva e cam mult. Mamă, mi se pare penibilă și reacția lui Galatasaray. Du-te bă la vestiare și gata. Bun, da, eu mă întreb, au voie să facă așa ceva? În Turcia se poate orice, se pare... Adică nu le e frică de Erdogan? Nu mai are nimeni autoritate acolo? Adică mi se pare un haos în ce e fotbalul turc. Ești pierdut 3-0, o suspendare și o amendă. Că e în Supercupă, nu e în campionat. Da, Supercupă. Ei oricum anunțaseră că vor să trimită 9 jucători pe teren și să se prefacă vreo 2-3 că sunt accidentați să se termine, dar au găsit această variantă. Pur și simplu au refuzat să rea partida de la centrul terenului. Chiar că e mare tupeu, are dreptate Horia, într-o țară condusă de Erdogan să face așa ceva. Nu, da, ăștia fac cam ce vor, până le enervează pe împărat. M-ai înțeles? Până când s-o enerva împăratul și-o desfința prima ligă din Turcia. Și gata. Fenerbahçe oricum anunțase că ar vrea să meargă într-un alt campionat, era o fantezie acea dorință oricum. Un moment tot mai des, mergem în Statele Unite, un moment tot mai des întâlnit la meciurile lui Inter Miami este pătrunderea pe gazon a unui fan care se află acolo lângă el să vrea să facă selfie. Eu dacă aș fi un patron de casă de pariuri, aș introduce pe listă o asemenea variantă de pariuri. Dacă vine cineva să facă selfie cu Messi sau dacă ajunge să-l atingă sau la câți metri se apropie, e o variantă de pariuri. În pauza jocului Inter Colorado Rapids a fost o fată care, atenție, înainte de a ajunge la Messi, îl striga din îndepărtare: Messi, Messi, vreau un selfie. Messi s-a întors și a spus: vino, vino și pe urmă fugi. Așa i-a spus, exact așa i-a spus. Vino, l-a făcut acel selfie, e fericită fata, l-a postat pe Instagram, iar Messi a sfătuit-o: fugi că te prind ăștia. Serios, așa scrie presa din Argentina. Pe urmă, în această dimineață presa mondială a scris despre o clauză de reziliere pe care ar avea-o Xavi Alonso. El a spus recent că vrea să rămână la Bayer Leverkusen, numai că în contract există o clauză de eliberare. Alonso are contract până în 2026. Suma pe care o poate plăti Real Madrid sau Liverpool sau Bayern München, clubul la care el chiar a jucat și care îl doresc, e de 15 milioane. Dai 15 milioane și l-ai pe Xabi Alonso antrenor. Un antrenor care poate lua pentru prima dată în istoria clubului Bayer Leverkusen titlul în Bundesliga, poate lua și cupa și poate lua și Europa League. Din lista lungă de rezultate de ieri mi-a atras atenția umilința istorică suferită de Ajax la Rotterdam, unde a fost pulberată cu 6-0 de Feyenoord. E cel mai dur eșec al lăncierilor în fața lui Feyenoord în toată istoria. Două goluri au fost marcate de un copil de 19 ani, Mintech, care a fost cedat de Newcastle la Feyenoord. În acest sezon Ajax e în afara locurilor de Champions League, în afara locurilor de Conference League, a fost eliminată și din Cupa Olandei, cam ca Rapidul, adică nicio șansă să mai joace în cele mai importante competiții din Europa, nici cupa nu o poate lua. E un dezastru. A jucat ultima oară echipa care ține un cupele europene în grupe. Eu știu că 21 de ani a jucat la rând, de când este Gigi patron, n-a ratat cupele europene. Nu, păi vezi că vorbești și de Steaua acum tu. Da, pentru că eu cu ea țin. M-ai întrebat echipa cu care țin. Păi și de ce ai fost în galerie la FCSB? Pentru că părerea mea că este continuatoarea de drept pe linie sportivă a clubului, a secției de fotbal CSEA. Fii atent, bă, fii atent, că se uită lume multă la emisiune. Uite, îmi scrie patronul de la Regata.
da, dinamovistul, da, și îmi zice așa, zice, salut, eu am multe afaceri în Turcia, sunt la curent cu ce se întâmplă. Ali Koç, proprietarul lui Fener, este un mare contestatar al lui Erdogan și din acest motiv toate doleanțele și toate petițiile lui Fenerbahçe sunt refuzate pe bandă rulantă. Deci vezi, vezi, m-am prins că ceva e. Înțelegi? Deci am și eu ceva de turc în mine, știi? Decide da. Tot. Mulțumim pentru informație. Deci de asta a făcut circul ăsta proprietarul lui Fener. Îl termină și pe ăsta, stai da. Liniștit. Da, e motivul și pentru care federația nu a acceptat nicio solicitare a celor de la Fenerbahçe. Este război la baionetă între Fenerbahçe și federație. Federație condusă de Erdogan, înțelegem. Și aș încheia tot cu Turcia. Arda Turan, celebrul jucător, fost jucător al Turciei, legenda fotbalului din Turcia, a reușit o uriașă performanță ca antrenor la primul său sezon. A promovat-o pe Eyüpspor pentru prima dată în istoria de 105 ani acestui club. O promovare matematică, deja cu 5 etape înainte de finalul sezonului, cam cum va câștiga FCSB titlul. Arda Turan se află la primul an de antrenorat. A început bine, a câștigat, iată, Liga a doua cu 5 etape înainte. A mai fost și Manchester cu Liverpool, Liverpool cu Manchester 2-2. Acel gol de la centru terenului marcat de Bruno Fernandes la primul șut pe poarta lui Liverpool, după ce echipa lui Klopp reușise 15 șuturi, poate că a fost nemeritat egalul, însă 2-2-ul a rămas pe tabelă Liverpool cu Manchester United. Eu vă mulțumesc și vă urez să aveți o săptămână minunată. Dar zi-mi un lucru, de ultimă oră nu mai e nimic, că tu de obicei, ia uite-te puțin. M-am uitat la mă provoci? Nu știu, în timp ce vorbeam, nu am verificat, dar dacă se întâmplă ceva, sigur te anunț. Am văzut arbitrii, deci nu sunt arbitrii românii Champions League, nici mâine, nici poimâine. Trebuie să verific, să caut pe site-uri dacă a apărut ceva între timp. Ia vezi. Dacă... De Dan Petrescu, nu ne spui nimic. De Dan Petrescu, a semnat? A plecat și el. A plecat și el. E bătaie mare pe postul de antrenor la CFR Cluj. Da. Trebuie să văd, pentru că în timp ce eram aici, nu pot fi precum Napoleon, să urmăresc și alte... Să faci două lucruri deodată. Exact. Fii precum Iosefina. I-am zis eu lui Claudiu Răducă. Aoleu, m-auzi ce film au putut să facă englezii despre Napoleon, îmi venea să-i impuși, l-ați văzut? Nu. Aoleu, frate. Lui Claudiu i-am zis eu când era în autocar, că zic că faci ca Napoleon două lucruri, dar ce fac Vivi? Păi stai pe scaun și te uiți pe geam. A zis că, cum? Din Turcia nu mai ai nimic? Din Grecia. Nu, m-auzi, nu-l sun pe... Da, din Grecia, nu mai ai nimica? Da. Bun, am înțeles, Gabi. Deci nimica, n-a mai apărut nimic de... N-a mai apărut nimic de ultima oră. Adică, da? O să verific, Horia... Păi, inventează, da. E regulă, da. Aici până la sfârșit. Bun asta. Bun, mersi frumos. Mulțumim frumos, Gabi. A fost Gabi Safta, informații interesante. Da. M-ai înțeles cum începe mereu cu Grecia. Orice s-ar întâmpla, da. M-ai înțeles? Frățioarul Răzvan. Da. Vezi ce prietenie frumoasă între un stelist și un rapidist. Cum? Prietenie frumoasă între un stelist și un rapidist. Da. Da, corect. Bun. Cum vedeți lupta pentru locul 2, Robert? Cu siguranță că se va duce până în ultima etapă. Este avantajul FCSB-ului, în afară de punctele care le au avans față de urmăritoare. Sunt 4 echipe practică și farul domnului Hagi speră, chiar dacă e diferența de 5 puncte între locul 2, locurile 2, 3 și locul 5, și domnul Hagi speră să prindă cupele europene. Și asta e în avantajul FCSB-ului, că echipele astea vor juca la victorie. Vor juca la victorie și e clar că la fiecare etapă una dintre ele va rămâne cu maxim un punct. Și atunci de-aia și spun că FCSB-ul se poate considera campioană, pentru că este lupta asta pentru locurile 2 și 3.
care s-a, asta cred că se va duce, nu se va rupe clasamentul și se va duce până la... Până la nu, aici, aici, tot din cauza lor. Da. Și că aici e ruptă mare, dar vă mai spun ceva, că după aia ne sună Gică și ne certă. Da? Să băgăm și farul. Păi am spus că și farul domnului Dar mai apăsare. Da. Auzi, Holea, ia uite un scenariu. Cu trei etape înainte câștigă FCSB-ul campionatul. Da. Ultimele trei etape. Olaru, Coman, Târnovanu, Chiricheș, Șut, jucători de echipă națională, intră în vacanță sau se pregătesc pentru campionatul european? Nu, cred că sau joacă ultimele trei meciuri? Joacă ultimele trei meciuri, dacă vrei campionatul. Trebuie să aibă rid, Vivi, nu, păi... Păi da, dar se aici intervine selecționerul. Păi da, se pregătește pentru echipa națională, dar nu vor mai juca la 100%. Nu vor mai fi, nu vor mai băga cap. Dacă au câștigat campionatul, tu riști să te accidentezi pentru campionatul european? Nu, după ce tu când te-ai gândit vreodată când ai intrat în teren să o lași mai moale, să nu te accidentezi? Când am câștigat campionatul cu 2-3 etape înainte, ultimele 2-3 etape le jucam... Ești mai pe vârfuri, dar nu că te dai la o parte. Zic, nu mai că... joci la 100%, asta spun. Da. Crezi că Vlad Chiricheș, dacă va câștiga campionatul, va mai juca 100%, el fiind profesionist? El are nevoie să joace. El are că, mai sunt 6-7 etape, vorbesc. Mai sunt 7 etape, nu? Mai sunt 7 etape, mai joacă 4 etape Chiricheș sau 5 și ultimele 2 poate să... Deci eu cred că avantaj pentru locul 2 vor avea echipele care vor juca cu FCSB ultimele 2 meciuri. Da, ultimele 2 meciuri. Atunci o să bage mulți copii, o să bage copii... Și probabil o să dorească cei de acolo să-i vadă și pe cei care au jucat ca mai puțin să știe, are noi ținem, 25, noi ținem. Da, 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 da. 25, da. Să vedem pe e cine o perioadă ține. De evaluare. Va fi, dacă vor fi cu multe etape înainte campioni, va fi și acolo. Pentru jucătorii care au jucat mai puțin, va fi o perioadă de evaluare. L-au pe Haruț, care vine după accidentare. Săracul, bă, s-a dat umor în umor cu un copil de la 2006 la antrenament și i-a sărit umorul. Acum două săptămâni iar. Incredibil, are un ghinion jucător. Mie îmi place ăsta. Pandele, mijlocașul. Bun, hai că avem un telefon fermecător, ca să zic așa, nu doar interesant. N-am mai vorbit de mult cu prietena mea, cu Ana Maria Prodan. Să rămână, Ana. Te pup, Horia. N-ai mai vorbit cu mine, dar eu te urmăresc. Să rămână, mulțumesc. Păi ce să fac dacă ai luat-o pe box? Emisiuni de box nu fac. Bă, ai putea. Păi nu, dar chiar vreau să facem, vorbesc serios. Chiar vreau să facem o emisiune toți trei, să-l aduc și pe Roland și să facem o emisiune și pe zona de box, că eu cred că, mă auzi, jur, la cum te cunosc pe tine, nu știu de ce cred că o să faci spectacol în următoarea perioadă și cu boxul. Auzi, ții minte când ai spus când am apărut prima dată în fotbal că o să fac istorie? Da. Când nu credea nimeni? Da. Ana, antrenor de box, ai nevoie? Am eu pe reghe, că l-a dat afară de la Altai. Auzi, dar chiar l-au dat afară? Așa e, păi n-a stat pe bancă ieri. A, înseamnă că stă după reziliere. Da, probabil. Ana, zi-mi, fii atentă, zi-mi o chestie. Bă, ce-am auzit? Te-ai împăcat cu Gigi sau e vrăjeală? Da, m-am împăcat cu Gigi. Hai, povestește-mi cu harul ăsta al tău, că tu știi că ai har la povestit. Nu, este... Tu știi, Horia, că după perioada asta pe care am trecut-o așa cu bine din viața mea, cumva, chiar dacă lumea zâmbește sau oricine zâmbește, mă lasă rece, m-am vindecat și am putut să revin mai puternică decât am fost vreodată cu ajutorul lui Dumnezeu. Și știți că eu am spus întotdeauna că partea asta a mea de la ateu convins, cum era Ana Maria Prodan pe vremuri, la Ana Maria Prodan, omul care lasă capul în jos în fața lui Dumnezeu, meritul cel mai mare l-a avut Gigi. N-am știut și asta. Cum adică? Eu Gigi te-a convins. Adus pe calea credinței? Da. Dar cum? Eu am spus asta și am mulțumit întotdeauna. Numai că mândria mea, de care nu știu, mă chinuie să scap așa, mă mai face să am puseuri din asta așa și să mă lupt cu oamenii care îmi sunt dragi cumva. Și Horia, tu știi cel mai bine că războaiele pe care le-am deschis n-au fost ale mele. Da, normal. Numai că niciunul n-a fost al meu, căci eu... Ai fost putul lureghe, știe toată lumea. Da, dar asta... Bun, dar cum te-ai împăcat cu Gigi? Povestește-mi, cum te-ai împăcat? Păi a fost așa, băiatul meu visa că mă împac cu Gigi Becali și îmi spunea în fiecare zi: mama, de ce nu te împaci cu Gigi? Că nu te-ai certat cu Gigi din cauza ta sau din chestii din astea. Te-ai certat și din cauza cui? Și
Am zis, mami, e ok, nu am ce să mă împac cu nimeni, e vorba de mândrie, ne-am jignit prea mult și unul și celălalt. Și nu am de ce să mă împac cu nimeni, că eu nu am nevoie de nimeni în viața mea, nu mi-a dat nimic nimeni niciodată și nici nu o să-mi dea nimeni. Plus că avem proces, plus că sunt mai multe lucruri care probabil, peste care probabil niciunul dintre noi nu va putea trece. În același timp în care băiatul meu visa chestia asta că mă împac cu Gigi, părintele Teofil de pe Athos mă suna și îmi spunea nu fi căpoasă, că te vei împăca cu Gigi mai devreme decât te gândești. Uh-huh. Eu la fel, nu există nicio împăcare, o să vedeți că nu se poate. Clar, în sufletul meu, la cum mă cunoașteți, eu nu sunt un om care poartă dușmănie sau un om rău. Eu sunt un om care explodează pe moment dacă cineva îmi face rău. Într-una din zile, adică al alterii, au venit prietenele mele de la ea și au tras o zi întreagă de mine să mergem la hotel, la un hotel, mă rog, unde este o reprezentanță de haine, să ne luăm pantofi și să verificăm un ceas. Atât de mult s-au rugat de mine, două zile, zi și noapte. Nu, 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 nu. În aceeași perioadă, Gigi avea nevoie să se oprească să ia ceva din același centru comercial al hotelului și la fel și el nu știa dacă să vină sau să nu vină, că era departe de casa lui zona. Este aceeași poveste în oglindă, habar nu am de ce m-am dus acolo, că nu trebuia eu să mă duc în mod obligatoriu, nici Gigi probabil nu trebuia să se ducă în mod obligatoriu. Cert este că înainte cu trei zile am visat-o eu pe mama și aveam o discuție așa foarte aprigă despre Gigi Becali, unde ea l-apăra pe Gigi, iar eu eram muluită cum îl aper pe Gigi când uite ce mi-a făcut. Și chiar vorbeam cu Bebe și râdeam și Bebe spunea, te implor, mami, împacă-te cu Gigi, că n-ai tu treabă cu nimeni pe pământul ăsta, tu cu Gigi ați fost prieten și mie îmi place rău de Gigi Becali. Uh-huh. Și... în ziua respectivă m-am dus așa târâtă de prietenele mele. Unde? La magazinul respectiv, nu? În hotelul respectiv, dar... Da, unde? Aici? În București, nu? În București, în București, așa. Da. Nu, adică nu aș vrea să spun hotelul că probabil n-ai voie să faci reclamă nemicii. Poți să spui ce parcă... Ce... A, la period. Așa, bun. Și te-ai dus... Așa. Da. Și m-am dus și am stat la o cafea până ele au colindat prin magazine, chiar acolo în locul respectiv. Și deci în secunda aia mă gândeam că știam că Gigi Becali a avut pe vremuri acolo birourile. Uh-huh. Habar nu am de ce mi-a venit gândul ăsta. În schimb, când am ridicat ochii din ceașca de cafea, în fața mea era Gigi Becali. și deci nu cred, tu vorbești serios? Da. V-ați întâlnit față în față? Da, eu mă așezasem, el intrase și eram așa, unul lângă altul, practic. Și a fost amândoi ne-am oprit unul, așa, știi, că este o chestie aia, bă, nu te-ai mai văzut de atâția ani cu cineva. Și în secunda aia a fost, nu știu, cumva o ușurare, dacă pot să spun, că era singurul om cu care eu nu am reușit să mă împac în momentul în care am făcut pace cu mine și cu absolut tot ce s-a întâmplat în viața mea. Uh-huh. Deci toată ura aia pe care o aveam, știi, se răsfrângea asupra tuturor care erau așa, aproape și de noi. Ce s-a întâmplat? Și să-i seama că a fost așa, wow, ce faci, patroane? Exact ca pe vremuri, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, cum vorbeam noi doi pe vremuri. Și au fost niște glume de genul ăsta, eu nu mă bat cu femeile, glumele noastre. Ne-am luat în brațe, ne-am cerut scuze, eu mi-am cerut scuze pentru că am vorbit cum am vorbit și că într-un fel a avut dreptate o femeie, n-are de ce vreodată să aibă luptele astea cu un bărbat și probabil că fiind singură în hățișul ăsta de bărbați din fotbal, era cumva normal să mă apăr, căci n-aveam vreun bărbat în spate să mă apere sau cineva să poată ține piept oamenilor din fotbal românesc decât eu. Și atunci era modalitatea mea de a mă apăra. Așa, același discuție am avut-o și cu Pițurcă și am spus și mă bucur că am încheiat și acel război, repet, nici acela al meu, că trebuia să-i las pe toți să vorbească, și pe Cornel Dinu, același lucru s-a întâmplat. Deci am făcut... Bă, dar e incredibil, deci ați dat nas în nas în magazin? Da, efectiv, dar în condițiile în care te-a tras asta acolo. Da, dar nu, e, știi cum e, mâna lui Dumnezeu, cum se zice. The God hand. Și că asta este.
Adică tu gândește-te că înainte cu două săptămâni de întâlnire asta, copilul meu visa lucrul ăsta și a și vorbit cu Bebe la telefon, că nu-i venea să creadă. Și da, am zis, da, patroane, dacă îți spun cât s-a rugat copilul meu de mine să mă împac cu tine, pentru că Bebe are o dragoste și o relație cu Gigi aparte, că dacă nu eram non-stop acolo, copilul a crescut acolo, la el în palat. Da, da. Și Gigi ce a zis când te-a văzut? Stai seama că exact asta a fost, tată, e nu neapărat că e Paștele, care pentru el are, știți, na, da, nu trebuie da, să mai da. Și dar ce ți-a zis? Ce faci, tată? Sau cu ce ți-a zis? Ce faci, tată? Tată, oprește nebunia asta, ai viața ta, ești departe de tot, nu mai băga în seamă, nu mai vorbi, nu mai comenta, nu... Ce ți-a zis? Ce te-a sfătuit să oprești nebunia asta cu reghe? Da, i-am explicat tot ce s-a întâmplat, i-am explicat, așa, cum vorbeam noi pe vremuri, că realitatea este deformată. Știi, când apare reghe cam și spune, dom'le, am eu o chestie, spun eu, dar din respect pentru băia nu spun că nevastă mi-a trăiat cu altcineva. Asta e respectul lui față de copilul lui și față de familie, știi? Uh-huh. Ori îți dai seama că în momentul în care toată lumea îi spune, bă, reghe, ai grijă că n-ai bani să mai plătești încă un proces, că n-are nimeni în România așa ceva și nu s-a permis nimeni în România să spună așa ceva vreodată, iar tu care ești amărât, vorba aia pârlit în momentul ăsta cu datorii pe la toată lumea din fotbal și peste tot la fiind. Ana, ce datorii are din ce știi tu? Dar n-ai vorbit cu Mihai, cu Rotaru. El nu mai poate să antreneze. Eu habar n-aveam. Deci el trebuie să plătească toți banii ăia să mai poată antrena. Hai, el nu mai poate să antreneze acum, reghe? Nu. Nu mai poate să stea pe bancă? Nu, până nu achită datoriile la Rotaru, el nu mai are. Cât sunt? 300 de mii sau cât are? 300 și ceva de mii. Bani mulți pentru reghe camp în momentul ăsta. Dacă stăm să ascultăm prostiile de contracte de milioane, noi care suntem din fotbal, noi știm de ce agenții... Poate are datorii de milioane. Păi asta îți spun. Adică agenții care vin, ca și mine, agentului reghe camp la vremea respectivă, spuneam, contractul este de 4 milioane. Noi știm, de fapt, oamenii din fotbal cam cât era contractul. Păi stai mă, că acum mă împrind eu, de-aia n-a stat pe bancă, reghe. Că n-are voie, Ana, din cauza a ajuns probabil notificarea de la federație, de-aia n-a stat pe bancă, din cauza datoriei lui Rotaru. Probabil, habar nu am. Ba da, îți dau scris. Păi nu e, dar se leagă lucrurile, așa e. Uite că ne-a iluminat. De-aia reghe n-a stat pe bancă. Din cauza datoriei lui Rotaru, Rotaru l-a blocat. Nu mai poate să stea pe bancă, cum zici și tu, la nicio echipă. Are logică, Ana. Are logică. Habar nu am. Știu doar că în România și în Europa, probabil, el nu mai are cum să stea până nu plătește banii, pentru că Rotaru a câștigat în instanță. Nu, în tot fotbalul. Nu e doar Europa sau nu. Stătea un secund al lui. Da, numai asta e clar. În fine, hai să terminăm cu Gigi. Și v-ați îmbrățișat? Da, a fost, cred că, momentul ăla, știi, adică am simțit că vine Paștele, mă crezi? Am simțit că asta a fost ultimul obstacol de pe sufletul meu, Gigi Becali, scandalul cu Gigi Becali. Și ce ai făcut? I-ai cerut scuze? Dar amândoi am povestit pas cu pas tot ce s-a întâmplat. Știu, dar i-ai cerut scuze, nu i-ai scăzut pare rău, da, nu? Dar eu am cerut scuze tuturor oamenilor din fotbal pe care i-am jignit, uh-huh, inclusiv lui Cornel Dinu, inclusiv lui Pițurcă, tuturor cu care eu am avut război, repet, care nu erau ale mele, la păram pereche. Uh-huh. Și el ce te-a sfătuit, Gigiana? Ce ți-a zis? Exact asta, tată, nu ai nevoie de scandaluri, tu poți face de toate, tu poți singură, tu ești deșteaptă, tu ești altceva, tu nu ai nevoie să te bați cu reghe cam să lasă-l acolo, e viața lui, familia ce și-a și făcut. Cum, m-au, și când ți-a zis, că vezi că eu nu mă bag cu femei, cum ți-a zis? A fost o glumă în momentul ăla, cred că a fost pentru amândoi un șoc când ne-am întâlnit. A, știi? Și ce ți-a zis? Cum a zis? Zâmbind, râzând, dar erau glumele noastre. Și, deci, și cum ți-a zis exact, râzând? Nu, râzând. Tată, vezi că eu nu mă bat cu femei. Adică nu, vezi, anuț-o, da? Vezi, nu-mi da vruna, da, că nu mă bat eu, nu mă bat cu femeile eu. Dar nu e, deci același... Deci, ori zici că n-au trecut 4 ani ăștia și exact aceeași chestie a fost. Și n-am făcut chestia asta să mă împac, să-l cer, sau cum au spus toate ziarele, domnule, Ana Maria a cerut să-i fie naș. În primul rând că Gigi nu mai nășește de foarte mulți ani și noi din fotbal știm. Sunt convins că nu l-ai cerut de naș pe Gigi. Nu, normal, dar eu știu el și dacă aș fi vrut, n-aș fi putut, că știu de foarte mulți ani.
că el nu mai nășește. Vă aduceți aminte când eram noi prieteni, că nici măcar la ca să-mi boteze copilul pe vremuri. Când ieși, încet, încet ieșa din viața asta el, știi? Mm-hmm. Dar... deci asta... este o invenție asta, nu cu nășitul, că ai cerut tu să te... Probabil că toată lumea văzând că în ziua respectivă... Bine, că oricum Adrian Pescariu, prietenul meu, când a făcut live-ul și a zis pentru ce ești mai fericită, pentru că ai primit inelul cu diamante sau pentru că te-ai împăcat cu Gigi Becali? Și îți dai seama că a fost pentru toată lumea. Toți, închide în live, știi? Mm-hmm. Că nu era o chestie pe care să o știe lumea, era o chestie mea de suflet, dar... Exact, și am vorbit și cu Gigi. Patrone, dacă vreodată cineva mă întreabă, eu spun că ne-am împăcat. Și el a zis la fel, și eu la fel. Mm-hmm. Adică sunt niște lucruri pe care le faci pentru suflet, nu pentru fotbal. Nu mă interesează, că toată lumea zice, mamă, te întorci la Steaua. Alo, opriți-vă. Nu mă interesează să mă duc acum la palat să-i spun, mamă, gata, trebuie să-mi iau iară jucătorii, trebuie să fac iară business cu tine. Nu! Departe de mine. Chiar nu mă interesează. Eu știu că pot... Uite, n-am făcut business cu Steaua câți ani? 4 ani, nu? Da. 3 ani și ceva. FCSB, te rog. Cu FCSB. Ți se pare că a murit de foame? Ți se pare că... Mamă, ce s-a întâmplat? Nu. A fost cea mai bună perioadă să se calmeze toată nebunia. Mi-am făcut business-urile mele în Emirate. Mi-am făcut business-urile mele în toate țările arabe cu compania Spox Management, cu Sasha Empire, cu care tu știi că eu sunt parteneră de ani de zile și nimeni n-a știut. Uh-huh. N-am și compania în care sunt parte este una dintre cele mai puternice din Europa și din lume, Fox. Deci de asta spun că nu am pierdut decât o prietenie și mi-am adus așa nori în umbra, de umbră în viața mea. Deci nu te întorci la FCSB. Dar Gigi va lucra... Cu orice manager, crede-mă, întotdeauna. Tu crezi că dacă Gigi era supărat cu mine și eu aduceam o ofertă pentru Coman de 20 de milioane, tu ai impresia că Gigi zicea, nu, domnule, că eu nu lucrez cu Ana Maria Prodan? Păi și n-ai nimic? Acum o să încep să mă interesez dacă nu mai există... Normal! Dar, repet, și chiar aș vrea să... Și tu mă cunoști pe mine... Și tu știi că eu și pe tine la un moment dat eram supărată, că vezi, mi se părea mie că ții cu nu știu cine, că nu mai ești prietenul meu. Nu, eu am înțeles foarte multe lucruri în anii ăștia. Că și până la urmă dușmanii mei nu sunt ai tăi, ai tăi nu sunt ai mei. Fiecare trebuie să-și vadă meseria și rolul lui în viață. Nu, nu am înțeles, nu, e clar. Nu, e clar. Deci ca să o clarificăm, nu te duci la FCSB. Că poate unii tremură acum, poate. Tremură toți. Tremură toți, căci Reghe cam fiera speriat când a citit în ziar, a dat telefoane să se intereseze dacă e adevărat sau nu. Că te-ai împăcat și că te întorci la FCSB, a nebunit omul, a? Îți dai seama că, băi, Horia, cea mai puternică echipă ever, care a existat în fotbalul românesc, agent, patron, n-o să mai egaleze nimeni niciodată. A fost Ana Maria Prodan și Gigi Becali. Da. Toate punctele de vedere. Da. Ce părere ai că ia Gigi până la urmă titlul și le dă cu tifla la toți? Băi, după ani de zile, crede-mă că era și timpul. Adică, băi, i-am zis, băi, patron, acolo ai ajuns așa, știi? Mai în glumă, mai în serios. Acum te ajută Dumnezeu că, într-adevăr, cred că ai spălat tot ce era păcat posibil. Acum știi ce trebuie să mai spăl și eu și el? Mm. Uite, vorba aia, vai. Asta este o vorbă pe care noi o aveam de ani și ani de zile în anturajul nostru. Adică, mamă, ce ai mai pățit și tu, știi? Uh-huh. Cumva tot de râs, știi? Da. De-aia o zicem amândoi în continuare, vai, ce am mai pățit, știi? Uh-huh. E mândrie, e trufie. Da. Da. Cum ți se pare că o să ia titlu, ținând cont că practic la e... Pas. Cum? La pas, nu mai are nicio, adică nu mai există cineva să se apropie, dimpotrivă, se va diferenția la puncte din ce în ce mai mult. Uh-huh. Dar îți dai seama că pentru mulți e o palmă, pentru că gândește-te, echipa FCSB a campionatul cu Gigi Becali, că nu mai e acum, nu se știe toată lumea, cu Gigi Becali antrenor.
Știi, eu am o teorie și știi că am spus-o mereu, în timp, foarte mulți ani oamenilor, să știi că oamenilor le e foarte teamă de Gigi Becali. Le teamă pentru că este cine este, le teamă pentru că are foarte mulți bani, că are foarte mare influență, că este, are cea mai puternică echipă. Adică sunt foarte multe ingrediente bune la Gigi Becali, știi? Acum că mie nu mi-a fost teamă niciodată, nu mi-a fost teamă de nimeni mie, nici că eu n-am depins de nimeni în toată viața asta mea. Dar oamenii întotdeauna au spus, Gigi Becali e antrenor. Bun, fii atent, nu este antrenor încă, dar ții minte că eu spuneam că ar trebui să facă și școala asta. Așa, pentru chiar să dea cu tiflă tuturor. Dar a învățat fotbal în toți anii ăștia pe banii lui. De-aia acum se distrează puțin pe seama lui Șucu, că ci vor trebui mulți ani și multe milioane să învețe fotbal. Și asta este adevărul. Uh-huh. În afara faptului că eu spuneam dintotdeauna, da, Gigi, dacă nu vrea un jucător, sună la pauză și s-a schimbat jucătorul. De ce? Pentru că este patron, pentru că investește milioane, pentru că eu am fost lângă el de multe ori când se duceau salariile către jucător și vezi că mă cutremuram. Adică și, ce, vedeai sacoși de bani, nu? Nu, transferurile, nu, că nu umbla cu sacoșa lângă mine. Așa. Dar banii pe care îi achita milioane... milioane de euro, vezi că nu-și permite oricine în țara asta și peste tot e greu să dai jucătorilor milioane și să stai la tejor să te uiți că antrenorul nu-l suportă pe Cutărică, pe, nu știu, Pantea, care are părul în ochi și nu vrea să-l bage. Nu e așa, un club și eu la fel, adică cât am activat în fotbal și cât o să activez, crede-mă, dacă am să fiu patron din nou, și am să fiu și patron din nou, întotdeauna am stat de vorbă cu antrenorii mei. Ții minte când urla sus și tare Claudiu Niculescu că m-am dus la Târgu Jiu și am făcut scandal că de ce nu este echipa nu știu care și... Ții minte? Da, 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 cum să, da, da. Scandalul de la Târgu Jiu când am fost la... Da, la da, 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 da. Băi, așa era. Deci era adevăr. În condițiile în care eu bag bani și eu vorbesc cu tine, antrenorul meu, uite, ce... cum facem? Că eu vreau să vând jucătorul ăsta, trebuie cumva să-l pun în oglindă, ca să pot să mi-l vând, ca să pot să mă întrețin și eu cu bani, să nu stau să cerșesc pe la alt sponsor, că vreau să plătesc din banii mei tot, să nu depind de nimeni. Și tu nu mi-l bași și mi-l dai și afară din echipă, că nu-ți place ție, că nu știu, ori a avut aceeași iubită ca tine, ori are freza nu știu cum, ori vine îmbrăcat nu știu cum. Nu se poate așa ceva. Când este vorba de atât de mulți bani și strategia unei echipe sau unui patron este asta, tu trebuie să colaborezi cu patronul tău, atât mare bun, antrenor da, cum ești. Vreau să te întreb ceva, dar sincer, că bine, sincer, la tine pleonas, că tu oricum vorbești sincer. Lureghei făcea echipa? Bineînțeles. Întotdeauna. Gigi Becali întotdeauna, e mult spus sau e ciudat spus, îi făcea echipa. Dacă Gigi suna și spunea vreau să se întâmple asta... nu aveai cum să nu se întâmple, că dacă făceai după capul tău, plecai. Și este o opțiune. Deși Reghe făcea ce comanda Gigi? Da, normal. Dar eu am încercat să-l protejez pe Reghe în momentele alea în care toată lumea spunea, domne, face Gigi. Când Gigi a ieșit și a spus, da, domne, eu fac, eu deja cădeam în penibil să mai susțin sus și tare. Stai, domne, că nu e așa. Dar n-a existat nimeni niciodată, Horia, care să facă pe banii lui Gigi Becali ce vrea el. Ce da. Vrea dar Reghe i s-a opus vreodată? Păi da, cum poți să te opui patronului? Păi cum ai putea oare? Ce să faci? Să zici, nu, domne, eu nu vreau să fac ceva, eu am înțeles. De ce a făcut și echipă, i-a făcut și schimbări, tot. Nu, dar nu există, tuturor. Asta e, dar zic, nu, lui Reghe te întreb, deși lui Reghe a făcut tot. Lui Pițurcă și da, lui tuturor, nu numai lui Reghe, tuturor. Reghe a fost unul din mulți de zecile de antrenori. Cum? Reghe a fost unul din zecile de antrenori ai Selecției care nu au avut cum să facă. Că Reghe, tot așa, că eu îl învățam pe Reghe absolut tot de la A la Z și nu mă feresc să spun și eu îi făceam interviurile, iar tu știi lucrul ăsta, Horia, că eu primeam interviurile și le făceam și le trimiteam. Nu? Da. Asta era. Da. Era managerul lui și voiam să aibă cea mai frumoasă și bună imagine ever. Și asta e. Era și bărbatul meu, deci trebuia să-l apăr și mai tare. Nu? Dar n-a existat și eu îți spun, n-a existat vreodată cineva să-i se împotrivească lui Gigi Becali
De asta toți patronii după au luat exemplu și l-au copiat pe Gigi Becali și au început și ei să facă, să ducă, să facă transferul. Păi ce, adică toți patronii fac echipa acum? Dar cum crezi tu că nu e adevărat? Păi noi vorbim adică cine? Varga face echipa la CFR? Probabil că Neluțu nu are atât de multă legătură cu fotbalul cum a avut o Gigi și o dragoste din bun, asta. Bun, Rotaru face echipa? Sau? Toți, eu spun doar atât, toți patronii din România și de peste tot din lume, reține, de peste tot din lume, fac echipa, fac între ghilimele. Îți dau scris că Șucu nu se bagă niciodată. Îți dau scris, îmi pun mâna... Este la început. Da. Ia zi Vivi. Ana, Vivi, sunt bună. Îți dau eu numele a doi antrenori care au fost la FCSB și care... Pe vremuri, Olăroiu. Nu. Pițurcă și Edi Iordănescu. Nu știu. Ai spus Pițurcă toți antrenorii care au fost sub Gigi, le-a făcut Gigi echipa. Lui Pițurcă am fost Ai acolo, l-a dat Gigi afară din birou, din ăsta, Pițurcă l-a dat afară pe Gigi din vestiar. Deci eram eu după un meci cu Dinamo. Și știi ce s-a întâmplat când a plecat Pițurcă? Și lui Edi Iordănescu nu i-a făcut niciodată echipa Gigi, a avut o clauză și când l-a atacat la televizor, deși echipa mergea bine, pentru că nu se mai putea implica Gigi la echipă, știi, l-a atacat și Edi a plecat. Mie mi se pare hilar când aud a avut o clauză. Nu există așa ceva, Vivi, să pui nu, în contract... Nu, a avut clauză de bani, vorbesc. Că... 500.000 de euro dacă se bagă Gigi la echipă. Și a renunțat Edi Iordănescu la acea clauză, doar să plece de la echipă, pentru că nu mai putea rezista într-un asemenea clima. Tu ai spus toți antrenorii. Nu toți antrenorii. Da, te rog. Stai să spun ceva. Și asta, acum vorbesc din punctul de vedere al avocatului Prodan, că am terminat dreptul. Te întreb eu pe tine, cum demonstra Edi sau oricare antrenor că s-a băgat Gigi la echipă? Că doar nu-i făcea notă scrisă ca să avem dovezi că s-a băgat la echipă. Păi, îți dai seama că... Da, hai să te întreb ceva după părerea ta, Ana, dar sincer. Tu crezi că i-a făcut și lui Edi echipa? La un moment dat? Eu cred că a făcut-o tuturor. Și lui Edi și selecționerului? Eu cred că a făcut-o tuturor, dar ți-am spus la ce mod. Pentru că Gigi are respect față de oamenii puternici, de bărbații puternici și să știi că are. Că acum noi toți, dacă vedem că unul e gâscă, îl încălecăm. Îl jumulim! Îl jumulim, mergem călare pe gâscă și o și jumulim. Știi? Da. Dar dacă este unul puternic, cum a fost Pici, cum au fost foarte mulți, Olăroiu, Edi, atunci Gigi are respect și vorbește cu ei. Am înțeles. Eu știu, patronul să știi că niciodată, Gigi, eu așa zic patronul niciodată nu zice, bă, îți fac, te drept, dacă nu faci, nu. Spune, bă, eu vreau așa și să știi că argumentează, adică este și asumat. Alți patroni pe care eu îi cunosc nu sunt asumați, dau prin, du-te, bă, și spune că eu vreau așa, înțelegi? Nu, Gigi spune, clar. Uite de ce vreau. Vreau să-l promovez pe Putare. De ce vreau să-l vând? Vreau atâția bani pe el. După care spune și agenților. Băi, eu pe ăsta vreau... Pe vremea lui Reghe, ce jucător a impus clar la echipă? Ce jucător a impus clar? Tot ăsta, o veche, că atunci, pe vremea lui Gigi, pe vremea lui Reghe, de exemplu, singurul pe care și l-a dorit foarte tare Reghe și chiar și l-a dorit, dacă mi-aduc aminte, au trecut ani, era Gardoș cu Chiricheș. Acolo era problema lui Reghe că voia să stea foarte bine pe apărare, știi? Și Gigi, din ce mi-aduc aminte, el, nu știu, parcă nu-l plăcea foarte tare pe unul dintre ei, dar nu pe Gardoș. Tare. Pe Gardoș, parcă, da. Mm-hmm. Parcă nu, da, nu. Și dacă Gardoș greșea, la un meci era spectacol pentru faptul că spunea, bă, ți-am spus, bă, îți fă așa și de acum cu așa faci, așa nu se mai putea. Hai că poate mai scapă vreun antrenor, știi, că îl ia pe Gigi frumos, că cu Gigi dacă vorbești și explici, poți să faci treabă. Zice, bă, o săptămână asta a fost foarte bun, s-a antrenat exemplar, e ok. Dar Gigi spune, bă, mie nu-mi place, poate să se antreneze de mii de ori, mie nu-mi place, dar intră, îl bagă antrenorul peste Gigi, tot așa între Gigi. Odată. Dar dacă a greșit, gata, a fugit puiul cu asta. Ana, de ce l-ai poreclit Reghiță pe soțul tău? Dar așa strigau toți. Și Mutu la fel îl striga. Întotdeauna l-au strigat Reghiță. Da? Așa striga Mutu? La Dinau.
îl alintau. Cică. Am înțeles. Cică. Păi cum, da. Așa l-a alins cu reghiță? No, Ana, noi când, era, când eram cu echipieri ziceam altfel, știi? Cum ziceai? Cordiță. Vezi, eu nu mai vreau să vorbesc, că eu sunt poate subiectivă. Pe ce mi-a fost coleg 2 ani jumate, ce vrei? Era colegul meu. Așa, mă, știi, auzi, Vivi? Da. Vivi, da, uite, vezi acum, acum că privesc detașat toate astea și văd mizerile astea care, pe care le face, că știi, el e pus așa de câțiva băi din, de, din monden, din lumea mondenă să dea interviuri, el uită că fisul are 16 ani, e bărbat. Și jale pe vale. Deci dacă pune fisul cumva piciorul în prag și vorbește, e nenorocire. La fel ca și cu voi. Dacă vorbiți voi, e nenorocire. Eu de asta de multe ori îi scriu așa mail-uri oficiale. Am uitat, Ana, că n-am luat citină, că n-am fost. Da, mic. Am înțeles. Am înțeles. Da, am văzut, adică că, am văzut că te-ai atacat puternic, am văzut. Puternic. Auzi, exact ca și în prima emisiune, unde stătea cu paharul de vin în față și în podcast și încerca cumva timid să vorbească de Ana Maria Prodan. Dar eu vă întreb așa, există cineva ca să, care poate să susțină aberațiile lui Reghe sau... Da, bine, e rău așa, știi, că el lățens, mai are doi prieteni din... De fapt, unul mai are, Horia, el, din lumea... Da, prieteni. Nu vreau să intru, știi că nu-mi place mie să vorbesc de colegi. Da, ăla este singurul, din Monden. Da. Da. Și de ce te-a atacat totuși așa brusc? Pentru faptul că eu am lăsat toate procesele în mâna avocaților, că nu mă mai interesează absolut nimic, căci eu și Ronald de seama avem viața noastră, nu stau da, da, te-a atacat urât, că l-ai înșelat, că nu știu ce, că tu plecai, îl înșela, adică urât, adică n-a fost așa. Adevărul e că într-adevăr un an de zile am fost plecată în toată lumea, nu numai în România. Am încercat să-mi salvez mama de cancer. Și am colindat în Cuba, în Mexic, în Turcia, în Germania, în Austria, peste tot. Și într-adevăr un an nu mă gândeam că dacă plec aproape un an cap la cap, că doar toată România asta știe că dormeam pe un scaun lângă mama la Elias, da? 4 luni de zile nu m-am despărțit de scaunul ăla și de mama mea și am martor un întreg spital care și astăzi povestesc că n-au văzut așa ceva vreodată, da? Eu nu m-am gândit că omul pe care eu l-am construit cărămidă cu cărămidă, da, poate să premediteze ceea ce a făcut el într-un an de zile în condițiile în care eu eram lângă mama mea mai mult moartă decât vie. Mai mult, să te acuze că umblai cu alții. Înțelegi? Și hai să-ți spun, și tu știi, mama mea nu putea să stea cu nimeni pentru că făcuse accident cerebral. Da, nu știu, știu. Dumnezeu să o odihnească, știi cum e, da. Tocmai, dar ți-am zis, e cu atât mai urât, Ana, că te-a acuzat că în perioada asta tu de fapt umblai cu alții. Bă, este urât tot ceea ce face în condițiile în care tot fotbalul românesc știe cine a fost și ce-am făcut eu din el. Da? În condițiile în care nu există om Horia din fotbalul românesc și Vivi știe, care să nu mă fi sunat să-mi spună, bă, ce penibil om, bă, cum să faci așa ceva? Și cum să ajungi în situația asta, să cobori tu de pe Everest, de unde erai și să ajungi în situația în care ești azi? Repet, noi din fotbal, eu astăzi, liniștită și departe de toată mizeria pe care el și-a construit-o, eu zâmbesc când mă uit, că nu trebuia niciodată nici măcar să mă uit către el, dar am încercat să salvez familia și imperiul ăsta până în ultima secundă și cred că orice femeie ar fi făcut la fel. Da, oricine. Bun, el în timpul relației vreodată ți-a reproșat că ești cu altcineva? Păi da, uite-te, te rog frumos, că e cel mai simplu așa, uite-te la ultimul lui interviu, pregătit tot de mine cu prietenii lui Ovidiu, înainte cu nici măcar o lună, să îi se dea directive ce să facă, când să fugă, cu ce să fugă. Uită-te. Și vezi ce a zis când l-a întrebat, cum îi spune, Ovidiu Nițoaia. Așa. A existat vreodată? Și a zis, Doamne ferește, când vreodată așa ceva, dacă exista așa ceva, noi doi nu mai eram de foarte, foarte mulți împreună. Ana Maria icoană, Ana Maria numărul 1. Uită-te ce a scris, el cu mânuța lui. Bine, cred că l-a pus pe cineva să scrie că el nu are veleități de scriitor. Dar uite-te cam ce a scris el în cartea mea, că este, te bufește râsul. Icoana vieții lui. Uite-te ce a zis. Păi și acum cum ai ajuns că erai ușurate, că și că îl înșelai și că... Dar el este pus, mă. El are niște din astea, știți? El este într-o situație critică în momentul ăsta. Critică din toate punctele de vedere. Și financiară, și
tu îți dai seama, el trimite, a zis că trăiesc din 2000 de euro, nu? Da. Și am zis să vină să-i dau 2100 ca să aibă cu ce să-și crească copiii. Pentru că va ajunge în situația în care nu va avea cu ce să-și crească copiii. Cum i-a lăsat pe toți. Și adică ce, va ajunge muritor de foame sau ce? Crede-mă că va ajunge la Liga a doua în cel mai scurt timp. Deci eu, voi veți vedea. Eu îl cunosc cel mai bine pentru că eu l-am montat piesă cu piesă. Înțelegi? Și când nu găseam piesele sau își pierdea din piese, tot eu potriveam alte piese. Deci eu știu exact cine este, ce poate și cum poate. Adică și deci tu îl vezi că o să cadă rău de tot, o să ajungă rău? Păi eu l-am dus undeva, eu, cât a stat alături de mine, a jucat finală de Champions League Asia. De când și Tommy Neubert. Uitați-vă în podcastul meu și uită-te, te rog frumos, și ascultă ce spune Tommy Neubert. A încercat și Tommy să-l salveze ani de zile. Absolut toți oamenii ăștia care au plecat de lângă el, au plecat oare de ce? Că au vrut performanță și că au realizat în ce parte se îndreaptă el. Au plecat toți fac astăzi performanță, da? Tommy, campion cu Steaua. Dar absolut toți care au plecat de acolo. Și ce s-a întâmplat cu el? Unde este el? Trăiește de câte ani Horia din rezilieri? De câte ani trăiește doar din rezilieri? Da. Căci, la fel, lumea fotbalului știe ce s-a întâmplat la Craiova, da? Și nu are sens că... Noi știm. Numai de acolo nu s-a luat reziliere. Da. În rest, România unde? Crezi că îl mai primește cineva acum? Da, Botoșani, echipele de genul ăsta, cred eu, sau în datorită amintirilor de mult trecute, în România va mai avea loc așa, dar pe salarii de 10.000 de dolari, de euro, niciodată aceste sute de milioane, că știi cum, eram supărați pe... și nu puteam să ne tăteam gât salariul Olăroiu de 4 milioane, care era pe drept și pe bune de 4 milioane. Deci soarele tău apune, a? A apus de mult, Horia. Ana, spune și mie că acum au trecut 12 ani. Așa ar trebui, pentru că la meciul Petrolul Chiajna, ții minte, 3-1, minute 80, s-a terminat 3-4. Și după meci am aflat că portarul și încă doi fundași centrali, așa trebuie. Uite, că l-ai făcut un reghi atunci, l-ai salvat de la retrogradare, pe noi era să ne duci în Liga a doua, nu? Da, nu eu, stai puțin. Nu tu, cine? Păi cine? Tu erai președinte al clubului. Zi. Păi, stai, uite, au trecut 12 ani acum, hai spune. Ia, Vivi. Da, ascultă, fii atent, Horia. Și facem și chestia asta. Țin minte când am zis eu că aduc detectorul de minciuni. Te rog, ne zi. Ne punem toți oamenii din fotbal la detectorul de minciuni să vedem care a trântit vreodată meciul sau care a aranjat meciul. Cine crezi că are curaj să vină în afară de mine? Te ascult. Mai sunt probabil. Ce vrei să spui? Deci niciodată, dar niciodată cât eu am stat lângă Reghe Camp, nu am asistat și am evitat absolut fiecare anturaj prost care era alături de Reghe și fiecare golănaș din ăsta care era alături de el din fotbal, tocmai știind ce vorbește Cornel Dinu, știind ce va scrie în cartea lui Cornel Dinu, da? Și încercând să fac o imagine absolut perfectă soțului meu. Și întotdeauna exact asta îi spuneam. Ferește-te de tot ce înseamnă blat că te-ai nenorocit pe viață forever, pentru viața asta și peste încă un milion. Ce au comentat finul lui Gabi Oprea, care știi foarte bine ce interviu a dat la GSP. Astăzi Gabi Oprea este cel mai bun prieten al lui. Deci s-au acuzat reciproc de blaturi prin tribune și așa mai departe. Te aduce aminte? Cu scandalul cu Eran Baruc, cu Nașimiu, cu nenorocirile alea. Da? La fel, m-am dus în consiliu la primărie, i-am spus pe toți și am zis dacă se întâmplă vreodată așa ceva cu scandalurile, cu alergatul arbitru prin porumbi, cu toate nenorocirile la care erau și despre care vorbeau la vremea aia, vorbea toată presa, am spus, dacă mă băgați în așa ceva, eu mi-am construit toată viața o carieră perfectă. Pe pământul ăsta, că pot să fac un circ, să mă cer cu cineva, da blaturi, în viața asta, eu n-am fost sifon, eu am crescut între oameni, să zicem, nu tocmai ortodoxi, nu toți ortodoxi, dar oameni care au știut că acest, când îți dai cuvântul și când bați palma, e altceva. Și e regulă. Nu există. Bine. Ce-a făcut Reghe Camp cu viața lui și cu ce s-a întâmplat și ce a scris Cornel Dinu, este numai viața lui departe de noi familie. Horia, departe de noi familie. N-am înțeles. Bine, Ana. Îți mulțumim mult de tot și mă bucur că ne-am auzit.
eu. Să rămână, să rămână. A fost Ana Maria Prodan și mergem la Cristi Balaș. Haideți să vedem cum arată prima transmisie pe Skype cu Cristi Balaș, fostul președinte al CFR-ului și actualul colaborator al emisiunii Fan. Ce băiat! Cristi, mamă, ce... M-auzi? M-auzi? Îți stă... M-auzi? Parcă ești mai relaxat. Mult mai relaxat. Da? Nu mai vedeți la accidentări, la salarii, la deplasări, la hoteluri, la terenuri de antrenament. La, la cine, când se dau banii, la de ce nu se dau banii, a? Când se dau banii, de ce nu se dau banii? Da, am înțeles. Cristi, ce faci? Cum ai trăit, victoria CFR-ului în Giulești? Sincer, m-am simțit mândru, pentru că, e clar, sunt atașat încă de echipă, de jucătorii care au venit. Mi-am pus amprenta alături de Ilaș, Corăzvan, Mara, asupra echipei construite. Aceștia sunt jucătorii pe care noi îi cunoșteam în momentul în care i-am adus și au fost urmăriți în multe partide până să ajungă să vină la CFR Cluj. A fost foarte important și acest șoc în măsura în care putem să numim această schimbare, pentru că știu că au existat și discuții între jucători, între cei care au rămas la club și au trebuit să strângă rândurile. Au realizat că e important să schimbe ceva, în primul rând, în atitudine, pentru că fotbal nu aveau cum să uite. Hoban și Dican, mă bucur și pentru ei, în mod special pentru Ovidiu Hoban, pentru că îl și cunosc și era important să pornească dreptul. A fost important și că am avut, sau CFR-ul a avut, jucători care au jucat pe pozițiile pentru care au fost aduși. Comparativ cu ce s-a întâmplat în meciul din cupă, nu au fost nevoiți antrenorii ca să facă invenții. Și atunci au putut să alinieze o formulă de start în care jucătorii au jucat pe pozițiile pe care le cunoșteau. Bun, dar Cristi, tu crezi în teoria asta că tot mai multă lume spune că jucătorii l-au lucrat la Hunedoara pe Mutu? Mi-e greu să cred, pentru că știi, în momentul în care nu te gândești la anumite lucruri, e greu să accepti și că le fac alții. Ori la Hunedoara a fost un complex de împrejurări și în primul rând am jucat împotriva unei echipe care nu întâmplător a eliminat Șepși, împotriva unei echipe construite de-a lungul timpului și care deja au foarte multe meciuri în care au jucat împreună. Nocturnă, stadion, spectatorii care au știut și trebuie să felicitați pentru modul în care au încurajat echipa. Ori la CFR Cluj au fost un complex de împrejurări. Lumea nu știe că au existat atât de mulți jucători accidentați încât Mutu a fost obligat să-l introducă în teren pe Camora chiar dacă a avut probleme medicale, pe Mogoș chiar dacă a avut probleme... Înțeles că Mutu s-a rugat de Mogoș înaintea meciului să joace. Că era acuzat dureri mari și că pur și simplu aproape l-a implorat pe Mogoș să intre. Mogoș, lumea nu știe, pentru că eu eram la vestiar și am fost pe holul care ieșeau jucătorii spre tunelul care ducea la ieșirea spre teren. Mogoș cu aproximativ 30 de secunde, până cu 30 de secunde înainte să iasă echipa pe teren, a fost pe masă, nu de operație, pe masa de masaj, cu trei persoane lângă el și s-au făcut eforturi majore pentru a reuși să înceapă meciul. A jucat, dar cu dureri imense, la fel și Camora. Colaborat cu ghinionul acelei eliminări, în care Tasidis, așa cum am spus și după meci, a fost eliminat corect, pentru că a fost cartonat jos. L-a luat capul Cristi Pataxidis, l-a luat capul, ce naibă, despre ce vorbim. Eu chiar dacă inițial am văzut că arbitrul a scos cartonașul galben, eu mi-am așezat mâinile în cap și m-am uitat în pământ,
am sperat să nu fie urmări, să nu existe sânge, să nu fie urmări și să rămână acel cartonaș galben, doar că în cele din urmă eliminarea a fost corectă. Și toate aceste lucruri adunate cu experiențele care au fost Da, probabil că îl sună cineva, că așa se întâmplă. Când sună, îmi spuneți când se reface, când se reface legătura. Da. Da, Cristi. Da, deci Cristi, deci tu nu crezi că l-au lucrat jucătorii? Tu nu crezi, refuzi să crezi asta, nu? Nu se mai aude, nu mai avem sonor. Ne auzi? Hai, încercați să refaceți legătura. Da. Da. Dacă mă întreb pe mine, m-ai înțeles? Nici n-ai cum să te prezinți. Știi, patru. Tu ce zici, Bănele? Că ai văzut multe. Eu, da, sincer, crezi? Eu, sincer. Ce sincer crezi? Vă spun, din punctul meu de vedere, eu cred că am fost lucrat. Că? Am fost lucrat. De Mutu, nu? Da. De jucători. Uh-huh. Pentru că nu ai cum să te prezinți. Mai ales șansa ta e să câștigi trofeul. Da. Ești mai aproape de trofeu decât de campionat. Și să ajungi să te bată cu 4-0, mai. Nu, și după aia să arăți cum arăți în Giulești. Adică brusc, adică o metamorfoză din aia ca în filme. Sau știi cum e? S-a dat zmeul de 3 ori peste cap și s-a transformat în făt frumos. A jucat cu echipa bună, în mare parte. Așa că cred că a fost lucrat de jucători. Da? Poate greșești și eu, dar... Da, ție așa, nasul așa îți spune. Următorul meci ai o titlă și bați 4-1 în Giulești. Bine, și un meci, iar, ca și în cazul Rapidului, un meci care începe de la 2-0. Da, atitudinea, noi vorbim de atitudine. Păi, dar la 2-0, Bănele, la 2-0 și noi, dacă intrăm în teren, mai facem câte ceva. E un meci, nu știu dacă e un meci ciudat acolo și nu știu dacă Mutu a avut timp să se facă atât de neplăcut într-o perioadă atât de scurtă. Da. Cristi, ne auzi? Da, vă aud. Mi-am pus modul avion, dar m-a sunat cineva pe WhatsApp. Da. Păi da, așa se întâmplă. Deci te mai întreb încă o dată direct. A fost lucrat Mutu? Mi-e greu să cred. Vezi? Eu sunt atent la limba română. Nu, n-ai spus nu. Ai spus mi-e greu să cred. Când spui mi-e greu să cred, lași o virgulă. În fotbal am trăit mult prea multe lucruri și Crăciunesc, cum spunea, să nu mai garantez pentru oameni și pentru anumite întâmplări. Ori, atât timp cât m-a deranjat atitudinea jucătorilor din acel meci, e normal ca să mă exprim de o asemenea manieră. Din punctul meu de vedere, nu a fost lucrat Mutu, pentru că el a știut să se apropie de jucători. A creat o atmosferă plăcută, să spun. E un antrenor foarte bun. Îmi pare rău pentru faptul că a trebuit să plece sub această formă, pentru că chiar mi-am pus speranța în el și noi cei din management l-am susținut cu tot ceea ce am putut. Da. Așa a fost să fie. Da. Până la urmă, Cristi, hai să ne mai lămurim ceva. Tu ai plecat de la CFR sau Neluțu Varga v-aș certa și într-o criză de nervi ți-a cerut să pleci? Care e adevărul? Pentru că te întreb asta? Tu ai postat mesajul, clar, după aceea am văzut și alte declarații, și ale lui Neluțu, ba chiar am văzut declarația lui Neluțu, a trebuit să fac un șoc la echipă. Știi? Deci care este adevărul adevărat? A avut un moment de furie Neluțu și ți-a transmis la revedere? Sau pur și simplu tu te-ai simțit că, nu știu, poate că locul tău nu mai e acolo? A fost o combinație, să spun așa, o combinație și nimic clar. Adică așa am simțit eu cel puțin că ar fi potrivit ca să-mi depun demisia. Nu știu ce măsură mi-a fost acceptată, pentru că clubul nu a anunțat încă plecarea mea. Și supărarea a fost extrem de mare. Adică, plus că nu m-am simțit bine din punct de vedere fizic. Bun, dar te-a sunat Neluțu? Ți-a transmis nu ceva? Nu mi-a acceptat, nu am vorbit. Eu cu Neluțu Varga nu am vorbit.
Deci din acea seară, nu ați discutat nimic? Noi nu am discutat absolut nimic din acea seară. A, și decizia, încă n-ai primit nimic oficial, momentan oficial n-ai nimic, că ți-ai acceptat decizia? Atât timp cât clubul nu a anunțat pe site-ul clubului că s-a despărțit de mine. A, deci tu ești președintele LCFR acum? Din punctul meu de vedere, nu. Știu, dar oficial, da. Scriptic, nu oficial. Scriptic. Nici oficial. Înțeles. Nu mai sunt. Am înțeles. Și deci n-ați discutat absolut nimic până la ora asta la care noi vorbim? Nu am discutat absolut nimic. Ieri seara am avut un schimb de mesaje frumos, pentru că i-am trimis un mesaj, a fost un moment de bucurie, să spun așa, și am simțit nevoia să îl împărtășesc cu el. Și atâta tot. În rest, noi nu am discutat absolut nimic de fotbal, nimic de CFR Cluj, și plus că e un om care îi datorez foarte multe. Lumea nu știe Păneluțu Varga, nu cunoaște sufletul și ce fel de om este el. Plus că vorbim despre o persoană care a investit peste 35 de milioane de euro în fotbal. Nu spun aceste lucruri din dorința de a încerca să mă apropiu de el, pentru că departe de mine gândul acesta, doar că vorbesc de oameni și încerc ca să schimb optica unor persoane care în momentele mai puțin reușite ale CFR-ului solicitau să plece și Neluțu Varga. Păi dacă pleacă Neluțu Varga, înseamnă că punem lacătul la CFR Cluj. Și de ce spui că lumea nu știe că are suflet bun? La ce te referi? Nu știe pentru că el, atât timp cât ai adus 35 de milioane, atât timp cât ai investit atât de mulți bani... Sau nu, de fapt să te întreb altceva. De ce spui că îi datorezi atât de mult? Păi, nu veneam la Cluj și am cunoscut oameni frumoși aici. Am început și un proiect nou, care întâmplarea face ca să fie momentul potrivit în care să stau deoparte de fotbal, pentru că m-am implicat foarte mult și din punct de vedere fizic. Chiar nu știu direcția în care mă îndreptam, iar Neluțu Varga, care a avut acel eveniment medical nefericit, acel AVC, s-a întâmplat să fiu lângă el. El trebuie să înțeleagă cel mai bine ceea ce înseamnă sănătatea pentru o persoană. Și deja părinții, familia, oamenii de lângă mine spuneam că depășesc orice limită, sunt genul care mă implic. Și atunci când lucrez undeva, cum o să fie și cazul colaborării noastre, încerc să fiu cât se poate de loial, corect și să am acea coloană vertebrală care te obligă în momentul în care ocupi oarecare poziție și îți expui un punct de vedere. Am făcut această paranteză pentru că doream să duc discuția și în direcția în care, dacă unii se întreabă în ce măsură voi fi obiectiv atunci când îmi voi spune punctul de vedere legat de faze de arbitraj când e implicată CFR-ul sau contracandidatele CFR-ului, vor avea o surpriză, voi fi același om pentru că nu m-am schimbat, același om care am fost și în perioada în care am analizat la Telecom timp de 5 ani de zile prestațiile arbitrilor. Voi veni cu argumente, iar când există faze neclare, voi da ocazia și șansa telespectatorilor să aibă propria imagine folosindu-se de argumentele pe care le voi expune. Tocmai pentru a nu avea un punct de vedere radical atunci când fazele nu sunt foarte... Am înțeles. Până la arbitraj, că nu prea am avut, am o întrebare la tine. Ce părere ai? Crezi că există cea mai mică posibilitate ca Otele să ajungă la FCSB, cum a anunțat aseară Gigi Becali, că îl dorește pe Otele? Gigi Becali și-a dori normal ca CFR Cluj să aibă greutăți, în mod special din punct de vedere financiar, și să fie obligat CFR-ul să vândă pentru o sumă mai mică pe CSB-ului. Ori acest lucru nu se va întâmpla. Mai mult decât atât, Otele sunt convins că va activa în campionate importante. Știu ce oferte au fost, există echipe care îl urmăresc. Este un jucător care este undeva poziționat în primii 5 jucători ai campionatului românesc
Și atunci e normal ca să aibă o valoare care să îi permită. Da. Ha. Iară cred că l-a sunat cineva. Da, bun. Eu aud. Da, eu te rog. Da, da, da. Da, deci nu-l vezi la FCSB. E greu să cred că Gigi Becali va putea, va fi de acord ca să ofere pe hotele suma pe care, pe care alte cluburi din străinătate va oferi CFR-ului. Cum își va termina CFR-ul această aventură anul ăsta, după părerea ta? Prinde cupele europene? Am început campionatul încercând să repoziționăm din punct de vedere financiar CFR-ul pe o linie ascendentă. A fost, așa cum am declarat, un an de tranziție, cu foarte multe transferuri cu jucători care au fost transferați și care au adus în vesteria clubului sume importante, bani cu care am reușit în mare măsură să redresăm situația financiară. De aceea vin și spun că alături de sprijinul care a existat din partea finanțatorului principal, CFR-ul în acest moment este un club stabil. În momentul în care echipa a jucat așa cum a făcut-o împotriva celor de la Adana, am început campionatul și ți-aduce aminte, spuneam că este o surpriză plăcută CFR-ul prin ceea ce s-a construit cu jucătorii care au venit da, la club. Știu, nu mai are sens să facem o recapitulare, că știm deja ce a fost. Eu te-am întrebat concret, crezi că prind cupele europene? Eu zic că da. Eu zic că da, pentru că nu a fost o întâmplare evoluția CFR-ului în meciul cu Rapid. Uh-huh. Nu a fost o întâmplare și vă aduc aminte că CFR-ul a jucat bine și împotriva celor de la Șepși. Raportul șuturilor pe spațiu, porții, a fost 8-1 în favoarea CFR-ului. Au jucat bine și cu Craiova, chiar dacă acasă au pierdut la pauză. A fost cel mai mincinos rezultat din acest an competițional. Și atunci, faptul că au câștigat la Rapid nu e nimic întâmplător. Poate să bată FCSB-ul duminică? Eu zic că poate să bată FCSB-ul. Chiar dacă mă uitam înaintea meciului de aseară, FCSB-ul este puternic, în primul rând, datorită lui Florinel Coman. Este jucătorul care a făcut diferența, care a înscris sau a dat pasa de gol în meciurile în care FCSB-ul a câștigat. Dacă nu ar fi existat Florinel Coman, probabil că nu, mai mult ca sigur nu ar fi avut atâtea victorii FCSB-ul. Și mai e un lucru foarte, foarte important, atitudinea celor de la FCSB. Și anume, mă refer la oficialii clubului, l-am văzut și pe MM-ul declarația pe care a avut-o înaintea meciului. E foarte important în fotbal să respecti adversarul și au făcut acest lucru, nu întâmplător, au câștigat. O ultimă întrebare, Cristi. După părerea ta, acum fiind și mai detașat, după părerea ta, ținând cont de tot ce s-a întâmplat, de tot contextul, nu mai vorbesc de Hunedoara, după părerea ta, Tacțidis va mai continua cu CFR din vară? Nu. Deci nu. Un răspuns simplu. Da, un răspuns simplu nu. Am înțeles. Răspuns simplu. Da, deci s-au întâmplat prea multe, Cristi, nu? S-au întâmplat multe, plus că CFR-ul, așa cum s-a demonstrat, are nevoie jucători care în momentele grele știu să strângă rândurile, care știu să sufere, iar Keita este un exemplu în acest sens. Este un jucător care a fost adus, urmărit și mă bucur pentru că lumea nu știe și mai blamează și pe Răzvan Zafir, și pe Mara, și pe Bilașo. Fără ei clubul nu ar fi fost în situația în care să aibă șansa de a reveni o echipă puternică și să construiască în așa fel încât să aibă o echipă cu care să se califice într-o grupă a unei competiții europene. Campionatul este în continuare disputat.
locul 2 este mai important decât își imaginează unii, mai ales în contextul în care, dacă, de exemplu, voluntarul va câștiga Cupa României și are șanse să facă acest lucru, locul 2 va juca în Europa League. E în regulă. Să sperăm că o să fie și CFR-ul în cupele europene. Cristi, mulțumim pentru prima intervenție și ținem aproape. Și mai mult decât atâta, vreau să-ți urez și eu oficial un călduros bun, bine ai venit în familia noastră, în familia Fanatic. Mulțumesc pentru invitație. Suntem onorați. Ăsta e cuvântul. Îți mulțumim frumos. Mulțumesc pentru invitație și dacă tot m-ați adus să vorbesc de arbitraj, atât vreau să spun să apreciez arbitrajul jocului de aseară. Da. Mulțumim. Cristi Balaș, revenim în studio, suntem pe final. Urmează Oameni Buni în vreo 15-20 de minute, profețiile lui Mitică, super show-ul, un Mitică, Dragomir, la fel, în formă maximă. Cine ia locul 2, băieți? Vivi. Greu de spus, pentru că, așa cum am decis tot aici, nici farul nu este scoasă din calcule. Uh-huh. Farul joacă cu Craiova, pe care i-a bătut de două ori, nu? În sezonul regular și poate câștiga 3 puncte să ajungă acolo lângă celelalte echipe. Normal, CFR-ul și Craiova, care au 31 de puncte, sunt mai aproape de locul 2 decât Rapid și Farul, dar se pot încurca. Eu cred că CFR-ul va lua locul 2. Deci totuși mergi pe mâna CFR-ului? Pe mâna CFR-ului, da. Dacă vine și Petrescu, așa cum s-a mai anunțat tu la Fanatic sâmbătă, și eu cred că va veni Petrescu, pentru că are o relație foarte bună cu Nelțu Varga și este clubul la care a obținut cele mai mari performanțe. Venirea lui Petrescu pe bancă aduce un plus, orice am spune noi. Da, bine. Petrescu e Petrescu. Bine, nu stă... Știi cum e? Bun, n-a avut un ultimul sezon, n-a fost grozav. Mai înțeles? E antrenor care totuși antrenează în străinătate. Da. Nu, l-am văzut totuși pe Petrescu pierzându-și controlul de multe ori. De prea multe ori. Asta spun, mulți se bucură, dar Panin, săracul, cred că n-a dormit de sâmbătă. Panin de sâmbătă seara nu mai doarme. Își dă seama ce are de făcut. CFR sau Rapid? Rapid, dacă reușește să lege două victorii în următoarele două meciuri cu Sepsi acasă și cu FCSB-ul, are mari șanse să termine pe locul 2. Altfel, chiar și 4 puncte cred că vor fi puține, ținând cont că în primele 3 etape nu obține niciun punct. Eu văd Craiova, să știți. Da? Nu știm cât stă Mitriță. Văd Craiova și văd o surpriză care va veni de urmă viitor. Da? Șanse mari. Bine, aici... Nu va renunța niciodată și îl cunosc prea bine. Aici să vă spun ceva. Aici știți care e combinația cu Craiova, nu? Totul ține de Mitriță. Dacă Mitriță stă o lună de zile, la revedere. Pentru că, uite-te și tu, cum să spun, lumea e supărată, lumea e amărâtă, lumea e... Înțelegi, știi? Și Craiova va veni după două victorie. Adică din play-off, două victorie mari. Pas CFR-ul, Baz Rapidul. Da, altă conjunctură. Și niciodată pe durata unui meci întreg ei n-au convins. Eu aici de-aia scot Craiova. Adică eu văd mai repede să se apropie Farul Constanța decât Craiova să poate bate la locul 2 cu șanse reale. Văd mai repede. Da, dar meciuri, Bănel, în care Mitrița a fost acolo, meciuri în care prima repriză echipa a fost dominată copios în ambele partide. Craiova și după aceea... Nu, și pe la Galați. Păi aduceam-te ce a fost la Galați, ce a fost cu Clujul, ei i-a luat într-o figoană. Ei se foarte mult pe da, păi asta spun că Mitriță, e, că dacă Mitriță, locuit. A zis foarte bine domnule Chită. Ai Coman, mai ai Coman, că mai ai un... Olaru, ai Tănoveanu, ai un șut, Lixandru, ai tu, mai ai. Dar ține la... totul de Mitriță. Dacă Mitriță și sperăm să nu fie așa, stă 2, 3, 4 săptămâni, s-a terminat. Vorbeam de jucători de la Craiova. Da. Care erau cei mai... Stai că mai e Bacu acolo. Și Mitriță. Ai văzut? Bairam fără Mitriță nu poate să joace. Nu a mișcat. E greu de gestionat ce se întâmplă în momentul de față la Craiova, pentru că lipsește jucătorul numărul 1. Nu numai din teren, prin evoluțiile lui. E un factor foarte important și investiar Zakuski, și motivator. Ha? Până la urmă, m-auzi? Până la urmă a zis Vivi, companiu, au, a plecat.
A zis Vivi Ivailo pe TV Out, mai înțeles? Vedem într-un meci două ce se întâmplă și cu Bet. Anul trecut am zis dacă termin pe 4-5? Dacă termin pe 4-5, pleacă. La revedere, subiect închis. Păi nu, și n-a avut dreptate răchită dacă termină pe 4-5? Și anul trecut am spus că nu i-a face să vă campionatul și mi-am pus licența la bătaie, am câștigat. Anul ăsta am spus că nu mai pun licența. Nu, așa e. Nu, anul ăsta a zis, îmi aduc aminte când a zis. De ce noroc? De ce? M-am bazat pe Hagi, pe echipa lui Hagi, cum juca, pe tot ce se întâmpla la FCSB. Anul ăsta, după primele etape și am văzut ce se întâmplă, nu mai mi-am pus, pentru că am spus că FCSB-ul va câștiga după primele. Să-ți dai seama dacă spuneai licența? În cadrul emisiunii dădeam foc. Și făceam hora aia, el nu folosește. Bă, Roberte, și făceam hora aia bucuriei. Oria, dar puteam să schimb numele. Dădeam lui Gigi Becali. Dădeam lui Gigi Becali și gata, îi schimbam numele. Dă-i lui Bănel, că și așa nu folosești. Dă-mi mișcă. Trebuie să schimb. Auzi, e nasol cu poza, știi? Păi nu, că răchit o ține să mai legitimează cu ea. Dacă îi dai lui Bănel, ce faci? Ce faci, Bănele? Trebuie să facem ceva. Nu am eu, că eu am fost la un moment dat cu echipa națională, cu UEFA 95 în Camerun. Eu și am niște poze. La mine, frate. Unde? Eu nu te las. Ori nu? Unde mă duc să iau președinte. Tine, facem horă, facem tot. Băi, eu nu vreau cu Hori, că nu-mi place. Rămâne acolo, tu trebuie cum doi. Bănele, tu ești Bronx, ha? Ce Bronx că a dat ce Bronx că a dat 20.000 la lăutar la nuntă? Ce Bronx? Bronx! M-a auzit, mă, Mario Bros. Săreau alea 200 ca avioane. La sărbătoare, Vivi, deci dacă FCSB-ul, cum se pare, a campionatul, ce o să mai zică lumea de Gigi? Felicitări. Să mai zică Lucian Burchel, care este șeful școlii de antenori. Îi cer demisia și lua ăsta. Nu, dar mergem, uite, și o să am anunțat 3 module pentru prospătarea conștiințelor, pentru licența pro. Toți profesorii de licența pro trebuie să participe cele 3 cursuri. Eu l-aș invita și pe Gigi Becali. Nu zici dacă tu ești campion. Păi da, să pot face invitații, Robert. Să pot face invitații de către președinte. Vino să vezi cam cum este un curs de perfecționare la școala de antenori. Că atunci tu, care ești șeful școlii de antenori, care a fost Gigi, a fost amendat, suspendat, stă în sfragerie cu tabletuța și se uită pe datele motrice ale jucătorilor și cu pasele și cu tot și face schimbări, face echipa, face tot și câștigă campionatul. Atunci de ce se mai este școala? De ce să nu-l inviți la curs, nu? Și de ce școala de antenori mai scot antenorii? Pentru că va câștiga nu e de râs, jur. Nu e de râs. Nu e de râs, asta spun eu, nu e de râs. Câștigă campionatul cineva din sufragerie. La PAS, care n-are documente până la urmă. Nu, noi mai facem aici Caterinca, că ne place, că Gigi, domnul Gigi e top de top. Dar nu e de râs. Uite-te în ce situație sunt președinții de club când vor să demită un antrenor. Eu spun, sunt mulți antrenori în Superliga care continuă să profeseze pentru că președinții sau patronii n-au alte soluții. Uite-te ce s-a întâmplat la Petrolul. Cu cine se dădeau anunțuri la mica publicitate, le răspundeau antrenorii pe Facebook. Nu mă, că stați mă, că voi nu veneați ca antrenori, veneați doar pentru licență. Nu e, e o situație delicată și uite, a spus bine domnul Hagi la un moment dat. În următorii 5 ani, dacă o să avem 4-5 antrenori români în Superliga, o să fie performanță. Și o să vezi. Și uite-te de ce spune Vivi. Unul singur o să avem, Gigi. Da. Deci dar de aici plecăm. Al doilea Hagi. Și Gică Hagi, dacă vine vreo ofertă de prin străinătate, va rămâne aproape de farul, dar vrea altă provocare. Că uite, n-are bani, e nevoie să vândă ca să trăiască. De-aia spun, și la cursurile astea care participă Vivi. Păi 60% dintre cei care participă acolo nu mai profesează de mult timp. Unii sunt pe lista, că te uiți, zice, domne, avem 200 de licențe pro. Păi Dumnezeu să-i odihnească, un sfert nu mai sunt. Dar ești obligat să participi. Da, ești obligat ca să o reînnoiești. Se reînnoiește din 2 în 2 ani. Da, dar ești obligat să participi la astea și mulți de acolo de 10 ani nu mai profesează. Dar să ne gândim, hai să facem un exercițiu de imaginație. Spunem, uite, ajunge FCSB-ul în play-off-ul Champions League. Da. Și întâlnești Tottenham, da?
Tu întâlnești tot aia, poți să întâlnești tot aia. Da, bineînțeles. Păi ce o să spună? Se întâlnește, se bate poste Google cu Gigi Becali, pentru că englezii știu. Adică în fotbalul român, în fotbalul mare se știe. Pentru că niciodată un fotbalul englez, de ce este cel mai puternic? Pentru că este structura cu manageri. Cei care au banii pe mână, ăia sunt puși acolo de pe președintele Tottenham. Păi nu, dar de ce nu-l cunoști? Dar Postecoglou știi. Ăia au o corporație, o multinațională, sau niște miliardari și ăia deleagă atribuțiile. Bă, îți dau cât? Atât. Ultimul loc din Premier League primește din drepturi TV pe 100 și ceva de milioane de lire sterline. Ultimul loc vorbesc. La noi campioana primește 3,5 milioane de euro. Da, spune, e mare acolo realizare. Este. Nu vrei să ajungem și noi acolo? Nu. Nu vrei să ajungem? Nu. Păi nu o să putem, Vivid, cum păi să vrem? Mai cum? Hai să-l facem mai cum? Proiect. Noi vrem să zero, fim, să nu poți, Vivi. Hai, noi, cu ce naiba, tu vorbești frumos. La vrăjeală, ce să-ți facă stat? Ungurii au făcut, ungurii au echipă în Champions League națională calificată, da? Au făcut bazele întâi, apoi păi au investit... Păi e un proiect de 20 de ani, Vivi. Noi nu-l mai prindem. Dacă începe mâine România, noi doi nu-l mai prindem. Păi măcar să-l prindă copiii cu Bănel, uite. Ăsta nu face. Hai, că urmează neamitică. Hai să vedem și superfanii de la Rapid cu CFR, că sunt fani la Rapid. Mă auzi? Dacă există o constantă de valoare, o resursă de valoare, aia este resursa fanilor. Mulțumesc, Bănel, mulțumesc, Robert, mulțumesc, Vivi Răchitele, mulțumesc băieților care ne-au ajutat și băieților din redacție și, din redacție și băieților din regie. Haideți să vedem super fanii etape de la Rapid cu CFR, scor 1-4 și în doar câteva minute revenim cu show-ul show-urilor în online, show-ul care rupe traficul, rupe audiența, profețiile lui Mitică cu un Dumitru Dragomir în formă maximă și astăzi aici pentru dumneavoastră. Depinde de băieți, dacă au moralul tare, ei poate să bată pe oricine. S-a văzut treaba asta. O victorie foarte frumoasă, 3-1 contra CFR-ului. 2-1 pentru Rapid. 3-1. Eu zic că 2-0 bate Rapidul. Clar, suntem acasă, avem suporteri, o să fie bine. 1-0 pentru noi, cel puțin. Dragmani și Burmaz. Dragmani, 2, Papo, 1. Dragmani și poate Papo, sper. Dragmani, 2 goluri și 1... Asta pe tila. Eu vreau Rahmani să iasă golghetă. Anul trecut Dugan zice anul ăsta Rahmani. Dezastru, ce să vă spun, n-am văzut, n-am legat nimic. Execrabia a fost meciul pentru că n-au jucat nimic. Foarte slab. CFR-ul foarte bine. S-au găsit pe teren de 3 ori mai bine decât ai noștri. Poate că ar trebui schimbat antrenorul. Critic. Ce să mă, serios dacă n-a fost critic. Cred că a fost cel mai prost meci de când e Rapid. Superb. Și n-am mers echipa, n-am mers nimic. N-au mers două, trei pase. Asta este, nu-i niciun fel de problemă, mergem mai departe. Sper că pe viitor va fi mai Hai, Rapid! Bine.